Comedianții căsătoriți sunt mai cuminței pe scenă decât aia care nu sunt căsătoriți. Stai mă, Ce mă, Bucălaie înainte era tatuat pe față. S-a însurat, uite haldă cămașă. Nu dar tu-l crezi pe ăsta? Care a fost cel mai ciudat mesaj pe care l-ai primit după podcast? Burde, îți las țâțele astea aici, vezi tu ce faci. Tu ești cel mai prost din familie. Am eu un subiect, dacă se poate, cer scuze. De ce se lasă? Ce se lasă? Nu s-a mai întâmplat nimic cu Bordea între timp. Pierzi pe Bordea? Am o problemă, domnul Spic. Am fost să iau prezervative. Bine, trebuie să le și folosești. Pentru un prieten. Eu mă gândesc doar acum că dacă pune o fată mâna pe Bordea face... Băi, vreau să te întreb pe tine cu Adidas și aia. Ce miroase aici? Mă duc să-i las la ușă. Frățior meu, spală-te pe picioare și mai facem orice interviu vrei Tu tu. ești la televizor, tu știi de astea. Care este faza cu trenul? Vorbești cu multifete? Băi, și Băi! Ne-a lăsat ușa aia așa un pic. Tu zici pentru o nouă relație sau chestii genul ăsta? Bă, ăștia cred că la futut se referă. Aceeași problemă au avut-o și liste. Aha, deci acolo era o mică. Empatie zero. Eram eu, un Kalashnikov, dezbrăcat de la jumate, Men, fără tricou. spârcurile, trebuia să le acopăr. Că Dorian e numai în țâțele goale. Da, pute, bă, de aici, bă. Vă place televiziunea mai mult decât scena de stand-up? Le-a luat dintr-o inundație, a fost în depozit, nu mai merg de mult, dar arată bine pe masă. Păi asta zic, știi că ăștia de la CNA ne obligă să le avem. Bă, dar zi-mă să bag... Bună seara! Noi am început. Gata, ce a început? da. Stai. Dar ce să bagă CNA pe... Da, îi vedeți că e Pe ce? nasoală treaba. Pe Pe ce YouTube. se Pe bagă? YouTube. Ar trebui să se bage, să nu se mai vorbească Auzi, astea porcării sunt după pe aia. noastre sau ai mai avut pe cineva invitat? De la tine a băut Drăgulin, dar este ok. A băut Drăgulin din asta? Vezi că e pahar vechi. Zi-mă cu CNA-ul, tu ești la televizor, tu știi de astea. Se bagă pe YouTube, sunteți nebuni la cap, nu mai puteți să vorbiți urât, nu puteți să mai fiți misogini, nu e cazul vostru, Haide, dar bă, așa, bă, mă lași, nu lasă. puteți să mai băgați reclame ce de faci pe capul YouTube? vostru, Ce o să căcat vă ia faci? banii. Ce? Ce faci pe YouTube? Ce vrea... Promovezi plovere de lână. Cele mai bune plovere de lână le găsești. Ce trec? Serios? Vai de voi, da. Și pe dar cum pot urmări Și ei? fiate că se închide TikTok-ul din vara asta, scârți în Europa și în Ei, SUA. se închide. În Tu SUA, te da, bădei dar în aici, Europa bă. nu Și cred. în Europa. Și tu nebuni, că cum foarte mulți senegalezi. Păi ce Senegalezi că mai de ăștia. facem? E asta. Gen așa, când stai în timp liber. freza, hai să moară Ciprian! Ce mai facem în timpul liber dacă se închide TikTok? Tu Adevărat? acum te-ai spălat și te-ai Da, m-am spălat uscat, nu? și Și da, de asta e moale așa. Nu-mi dau seama. Și el nemai având geamuri la mașină, Zi-mă, dar nu se închid în Europa. Oh. se închide, bă. Unde, bă? Ia Bă, pariu pe 10 lei. Se închide, caută să vezi. Păi nu mai este lumea la meeting, mă. TikTok close. Close. When? Semnul întrebării. Europa. When? How can I be misogyn? Where? Where can I be misogyn? Which countries Can I be misogyn? După have banned parlamentare. TikTok and why? Acum 14 a 3-a. Păi, încât? Acum Încât 5-6 acum 2 zile. săptămâni. United States, stai așa. Așa, acum, nu ne bă. interesează. Canada, Britania. Repede. Britania. Da, Britain. New Zealand. Aha. Transylvania nu e acolo? Australia. Stai un pic. Stai un pic. Bă, la noi se bat încă copii fără nicio problemă. La noi se bat animale fără nicio problemă și tu te Anticipat. gândești că pe lista aia suntem and Romania. Pe 4 aprilie se închide în Australia, Estonia, la finalul așa, UK pe 16 martie. S-a închis? Pe 4 aprilie, fix după 1 și 2, când avem Bă, noi și la ești, sala bă. Palatului. The European Parliament, European Commission and the EU Council, the three top EU bodies, have banned TikTok on staff devices, bă. Ar fi fost tare să nu mai vorbească staff cu noi device. jumătate de oră, doar să citească ăla în continuare. Da, bă, trece lasă-mă un pic. nervos. Stai, 24 martie, Franța. Bă, ești prost? E groasă, da. Ei, Se avem închide, mă. Instagram. Nu Pe se Instagram e închide. mai mișto acolo, mă. Oricum nu înțeleg TikTok-ul, nu intru acolo, eu pe TikTok am 80 ceva de mii de oameni, fără să fac absolut nimic. N-am nimic Ba, da, pe mai TikTok. pus niște clipuri, cum adică fără să faci Nu absolut le- nimic? Ai pus niște Nu clipuri. le-am pus Ți-ai eu. pus-o pe aia cu banana când ți-ai tatuat banana, te-ai întors din America. Oh, Aia e v-am singura, promis aia, că aia, fac aia, banana, aia, uite aia. banana. Și am pus una cu Antoneasca, care a făcut vreo 2 milioane de vizualizări, că îi se vede fundul. Cine e Antonescu? Andreea Andrei Antonescu. Antonescu.
Andreea, Deci, cum Căutam prin folder. Stai. ai dat search. Ce-am trecut. Andreea, Nu, Andreea, asta e Antonia. Deci în mintea ta, urmă- acum ai luat un dosar și ai făcut așa. Stai un pic. Pentru cine? Andreea Antonescu de la Andrei, cu care el a fost, gata, cu care el a cealaltă fost Andreea. colegă în Asia, în America Express. Cealaltă e Andreea Bălan. Da, Gata. Da. Ah. Păi și căuta fundul ei în... Păi era cu spatele și o filmam. Din greșeală. Nu-i mare lucru. Apropo de asta cu misoginismul, că avea domnul Călaie o teorie. În primul rând, pe 1 și 2 aprilie avem Sala Palatului De asta ne-am adunat, ca să înțelegeți. Da. Nu s-a mai întâmplat nimic cu Bordea între timp. Nu. Rău. Pierzi pe Bordea? Da, Și de asta, mai ca spune. să vorbim ca între prieteni. Am o problemă, domnul Spic. Hă? Ce ciudat să zic. Ți-a făcut un pic. Îmi urlă un câine sus în bloc, îmi urlă la pagubă. Face, deci, stăpânul îl lasă singur, Da. că el se duce la corporație unde lucrează și ăla urlă dimineața la ora 7:30, face... Vorbesc serios. Trebuie să luăm măsuri. Deci trebuie să... Nu, și că așa- știu cât e, atâta. E un beagle. Alo, domnul primar! Bă, deci după podcastul cu... Tu te-ai uitat la podcastul cu ăsta? Da. La tot? Da, nu vreau să vorbesc. că e la mine. Toată România s-a uitat, mă, de bun la M-am cap. uit- Erau oameni care se opreau cu floriceaua în gură, erau, nu cred. Bă! Priviți martirul României. Da, eu eram... Ultimul soț. Ultimul Coaie. Eu când m-am uitat la podcast eram blocat pe Valea Oltului și mă uitam în ochii oamenilor de pe contrasens și eram mâncați și pula ta cu ea, dar dacă îți dau mai tare să auzi ce zice omul ăsta, da, lasă jos geama, ascultă Acum era de prezidențiale, Cătăline. Acum, Adevărat, dacă participai adevărat, la prezidențiale. adevărat. Dacă Bă, Care a candidat, fost participai. cel mai ciudat mesaj pe care l-ai primit după podcastul ăla? Ciudat. Că mă gândesc că ai fost, ești un extraordinar, nu meriți. Nu. Bă, din Bordea, alea. îți las țâțele astea aici, vezi tu ce facem. Hă? Nu, Ciudat, mă. cel mai funny și cel mai neașteptat și ciudat în același timp a fost chiar față în față. Am fost la bunica mea și mi-a zis, deci vorbesc serios, chiar există această, aveam martor, Teodora Nedel cu Cortea, Spui lui Spic, care o că-mi să, place de care o el. să fie și ei la Sala Palatului pe 1-2 aprilie. De-a vorbesc serios. Eram cu Deci, Sabo, cu Gherghe. a zis bunica mea, băi copchile, m-am uitat la podcastul și ăla cu tine, așa. Am vorbit și cu mătușta în Japonia, am vorbit și cu frate în Olanda, mi-am accesat și niște fraze de-ai mei, că am făcut așa un sondaj în familie și așa. Chiar am vorbit și cu niște rudi îndepărtate de la Buimăceni. Tu ești cel mai prost din familie. S-a mort că aș zis, doamna, în spațiu asta. Îți jur pe ce am eu mai sfânt, vorbesc serios. S-a votat în familie, s-a făcut Întreabă-l pe consiliu de Cortea. familie Deci și azi tu m-am ești vorbit aici cu cel toți. mai- Am luat-o și așa și cu mama, că tu făcea, tu n-ai cunoscut-o pe mama, pe străbunicta, așa. N-a fost nimeni mai prost ca tine. Bă, extraordinar. Empatie zero. Deci zero. Zero, făcea. Dar stai mă un pic, Am de fost cât la o vrăjitoare, am Japonia- vorbit cu ăștia care s-au dus dintre noi și ei mi-au zis la fel. Dar nu, problema e, adică decât Japonia, Olanda ești mai proști decât ea de la Buimăceni. De la Buimăceni, da. Dacă așa a dat-o. Aia nu zice, Am vorbit nu chiar știu și la când ai Buimăceni avut și cu eu ea nu vorbim. Bă, băiat. Și hai s-a să dus trecem peste băietul la hai o- să trecem peste supărare, vreau să vă întreb o chestie. S-a dus băietul undeva acolo, ia uitați-vă, trimiteți-mi un din ăla. Și a zis doamna în spația, vedeți că fac poll pe Instagram, votați acolo. Deci noi ne-am adunat să vă prezentăm un nou show de stand-up comedy la Sala La Sala Palatului. Palatului pe 1 și 2 aprilie. Pe 1 și 2 aprilie. Sunt oameni care n-au mai urcat niciodată la Sala Palatului, în afară de el și mine și Cortea. E Paul Sabo, care e foarte bun, Teodora Nedel, cu care a crescut foarte tare și e prima oară când vine acolo. Cum îi zice, mă, Teo Ioniță, care la fel e prima oară, Gherghe, care e prima oară și mai e ceva? Dar câte ore ține, bă, frate? Și Bine, mă, aproape de 2 ore. Aproape 2 ore. Poate chiar 2 ore și un Păi minut. și tu Și cât bagi? aici Cât trebuie, bagi? chiar uite, apropo de treaba asta, uite că suntem aici în direct. Cu cine trebuie să vorbești și eu să-mi iau 2-3 minute? Băi, bătaie este mulți, e bătaie pe Dar mi se timp. pare puțin 2 ore. La cât sunteți? Cât faci? Nu Zici? e, dar să știi, mori, mă. nu e. Nu e puțin. Crede-mă nu că show-ul e bun. Vorbesc serios. Le-am văzut materialele. Știu cum e show-ul. Bă, să râzi 2 Și ore în ăsta e continuu, bun? obosești. Chiar Ăsta obosești. știu, e ok. Și ăsta e foarte asta bun, e foarte ok. bun. Ce, E al ok. meu e ok? E Ce ok. frumos. Dar el e bun?
Ăsta? Da. O, băiatule, bă. E bun? Ce-i mă mâncați așa? Coboară Bă, prin public nici acolo, nu- le ia aveam o Rolex-urile la invitație, nici nu curățat. vreau să-i dau. Ce? Tu, stai, nu, că am primit. Zi-mă, dar tu cobori la oameni așa? Te duci? Da, eu am printre ei, le dau flori. Vorbesc. Care este faza cu trenul? Da, Deci deci tu de câte- cum a făcut nenea Brenciu la sala Palatului, știi? Că l-a coborât printre oameni și când și-a văzut cunoscuți, a început să vorbească cu ei pe acolo, ca să întindă show. Când și-a văzut întâmplător, nu știa Da. exact. Da, exact, da. Ei, Bobo, Nu, mă, ce dar că... stai, la tine e show că tu ai auzit, dar sunt împărțite în 2 ture astea, adică nu suntem Da, toți. nu suntem A, mulți. da, mă, sunt 2 ture. Cum? O unii zi, pe întâi, unii un pe... line-up, Da. o zi, Păi alt bravo. line-up. Vezi? Nu, Eu cream toți în aceeași seară. Nu, Forța nu, Azul. nu. Da. Bă, dar vin toți Te în o aceeași seară, melodie, că avem fete. și mâncare. Și mănâncă și ei, îți dai seama. Mănâncă Deci pe aveam acolo. așa pe întâi Bordea Cortea, Gherghe, eu, Paul Sabo și pe Pe doi doi, Bordea Cortea, Drăcea, Teodora Nedelcu Tu bagi și... în fie, voi băgați în... Fiecare. El și cu Cortea, da. Păi da, Hai. fără Vezi, noi, Dar fără ce să noi. faci? uite. Dacă e cășcăul mai Și ăștia mare. bătrâni trebuie puși acolo. știi, trebuie Deci, că- Cât îi mai prins? De câte ori ai fost tu la sala Palatului? De vreo 4 ori tot cu ei. Și tu? de 2. Hai, bun. Da. Vă place? Da, dar next level eu am prins, scuză-mă, baby, că ți-am luat vorba din gură. Stai niște. Asta s-a la Palatului. Când le-am deschis lor la Cluj, la 7800 de oameni. E rău? Băi, E rău. băi, e rău, cum zici tu, rău, băi, bă, e e groasă, băi. Bă, când da. se râdea, Bă. te duceai să te piși. Nu, dar nu se aude. Deci tu dai gluma, cum ar veni, în mod normal, dacă e o sală mai mică, auzi instant feedback-ul, aici la 7800 nu se aude nimic, începe următoare și vine un... Da, da, da. Bă, e creepy. E creepy. Da, e fascinant. Deci tu pentru la câți cei mai mult oameni, care e audiența cea mai mare? 8.000 au fost Voi la... cu 2 ani înainte ați avut 8.000 da, la când am fost Bete eu. Arena în Cluj. Și tu? La 4.000 la sala Palatului. N-am, eu nu vorbeam, eram... Da, Dar stai, mă, Au că fost e... niște vremuri mai grele în perioada aia când făceau ei. Nu, mă, și tu la tot așa la... Eu la 7800. Păi stai, Bă, mă, da, că să voi știi acum... că- Dar tu de când faci podcast? Doamne, stand-up. Se fac anul ăsta la final, cred că 7 ani. Sau 6. cum Păi, dracu, dar 7. unde ai fost, mă, până acum? Hă? Unde ai stat până acum? Păi Bă, voi rea, nu. făceați Cluj astea, eu făceam nu, că mă, nu. pizzerii. Păi nu, asta zic, nu mă, real, Pizzeria. când ai ajuns la modul profesionist. Păi nu, te pui de când te-ai apucat Nu să faci poți să constant, pui. că nu merge, când pui asta. Profesionist, Profesionist, profesionist. Făceam muzică în clasa 6 în hip-hop PJ. Oh, nu, mergea. Profesionist, adică când trăiești din asta, zici tu. Da. A, Ah. că vreo 3 ani știu. atunci. Deci, mai ai un pic. Mai păi dar nu, fii atent, maturitatea e pe la vreo 15 ani. O, ai, du-te, drag, bă, și tu Să ne-ai dea- la bă, cap, cât du-te, ai, bă, mă, de de aici, stand-up? bă. Dar tu Eu am cât 9. 9 Păi, de băi, când nu, trăiești bă. sau 9 de când? Nu. Sau... De când trăiești din asta din 9 ani, El 6. așa o păcălește pe nevasta, 5-6. că nevasta vrea și zice, stai să ajung și eu la 5-6. maturitate, Alexandra, că de-abia... 5-6? 5-6, da. Așa îi zice și cu banii, a fost mai greu, dar dăm timp, dăm timp. La 40 de ani așa stăm amândoi din salariu. Nu o să mai ajung 40 de milioane pe lună. Fata, mă. Să bagi ăștia etichete la stand-up cu nenorocesc. Vai. Deci, bă, eu când m-au sunat băieții și au zis, bă, vrei să faci podcast cu ăștia? Am zis că eu nu, știți, că nu prea mai Nu fac. prea mai stat. Da. Te-ai Și am izolat, zis, te-ai da, izolat. ești nebun, abia aștept că vreau să mă distrez. Deci noi nu avem un subiect N-avem, neapărat, dar găsim. vorbim despre... Ăsta e fiert pe altele. Asta e fiert pe... O să vedeți. Da. Pe... Am eu un Toate la subiect, dacă se timpul lor. poate, Da, cer spune. scuze. De ce se lasă cu aia? De ce se lasă? Bă, am observat o chestie și sunt curios dacă mă contrage sau nu. Comedianții căsătoriți sunt mai cuminței pe scenă decât aia care nu sunt căsătoriți. Păi e de frică. Zici? Cum, mă, de frica cui? De frica La lor. nevastă. Stai, mă, Vorbesc stai, serios. mă. Deci comedianții căsătoriți sunt un pic mai așa, mai știi, și nevastă mea, să vezi nevastă mea. Eu am pățit-o și eu. Așa după aia Dar acum intervine... nu mai e cazul. Bă, ții minte Da, pârcălap, când nu ce-i era drept. căsătorit, când avea glumele cu o robă de căcat și un butoi de miere și lua din... Alo, voi sunteți cu plațna? Aveți o robă de căcat? Da, Și, țin bă, minte. te distrugea, Da. nu avea Da, a mamă, avut nu o avea perioadă tată. dark la racing. Tu ești mai cu Sorin. minte? Ce? Nu se mai, dar tu-l crezi pe ăsta? Tu crezi că e vreo diferență între cum era înainte? Tu crezi că acum vorba lui scoate pitici în latex sau face pe scenă? Ce ai, mă, Fix la Bucălaie fel. înainte era tatuat pe față. S-a însurat. Da. Uite hal de știi când era cămașă. să-i ștergi? Ce ai, măi? Ce mai știi, mă, când erai singur cum făceai ca toți dracii Aia, de acum băi? intru, aprind o lumânare. Cine? Boșii.
Uite, vezi? Ai văzut? Bă, este egalitate, speak. Ai văzut? De Ai ce văzut? stai și cu soacră ta? Sau? Ai copil? Nu. Nu, mă, dar încercăm... Bă, Ai, Zice că e tu pui, 50-50. da, mă, 50... Bă, termină la... Ok, am înțeles. Bine, Nu, zi prea să acum. zicem, putem să zicem că în unele situații mai mult eu... Care sunt Ai văzut situațiile cum a alea? dat-o în unele... Păi Nu, da, la așa mine e. e ea. Nu te cred. Nu Bă, mai dar zi te asta, cred, nebunule, nu mai- mă. Vrei să spui cât la sută din situații pui tu, nu piciorul în prag, iei tu decizia finală și cât la sută din situații ia decizia finală. Ai, eu. Păi și atunci... Tu ce? Stai, tu ce? Iei Da, e eu iau decizia finală tu? da. Păi Zici și asta tu? nu înseamnă... Crezi tu? Nu, n-ai impresia că ai Așa fost cred un eu. benecheserit, Da, așa ți-a așa implantat în cap un Da. răspuns final și tu la final când îl dai ești, bă, cred că am hotărât eu. Și asta în spate acolo. Eu mi-am dorit tapetul ăsta roz. Nu, băieți, nu, eu mi l-am dorit. Nu. Nu, eu de asta zic, că eu cred că... Voi vreți să ziceți că e posibil ca eu să fiu prea mic, să-mi dau seama că sunt controlat? Prea imatur? Nu am suficientă experiență ca voi? Da. Ce zici? Eu nu mă bag, că sunt mai mic decât tine, nu mă bag, nu știu, nu-mi dau seama. Bă, știi ce? Fii cocoș, mă. Dar voi aveți o garsonieră secretă? Nu? Nu? Ce? Nu pot să zic că e secret. Bă, Băiatule, da să mai poartă asta? Orice bărbat care trântește ușa zice, aulă, băi, fac ce vreau. Are o garsonieră secretă, cu unde dormi? Înțelegi? Trebuie să ai undeva unde să te retragi. te duci. Hotel, mă, ce ai Da. la hotel? Garsonieră E secretă. prima oară când aud termenul ăsta, mi se pare foarte... Eu acum foarte umblu cu Păi niște nu, asta băieți. cu garsoniera secretă e de Garsonieră boși. Da. Că, De boși bătrâni, lasă-mă fix. Aia unde acolo poți să fumezi înăuntru. Bă, lasă că dacă mai Și tragem beau tare... whisky-ane. Dacă mai tragem tare, ne luăm una la comun. O garsonieră, da. mai Dar faci două, trei sala Da. palatului, n-ai. Dar undeva departe. Bogdane e liberă la 6. Nu, dar să fie departe rău Nu de știu, tot. dar așa mi s-ar părea mișto. Să ai o garsonieră undeva unde și Unde dacă te ce? ceri cu ea, să te duci dracu să te culci. Nu o dai tu afară din casă pe ea. O lași acolo, că e nevasta sau Dar de gagița. ce poți să duci în altă cameră? Asta e... S-o auzi Pentru cum? că S-o stai auzi? tot într-o garsonieră. E foarte greu să te duci în altă cameră. Ai șmecheria cu aia, să ai două garsoniere. garsoniere. Exact. Una Două, ta, exact. una în chirie. Asta înseamnă să fi avut în viață. Exact. Între timp, Drăcea a jucat într-un film, nu? Ce-ai făcut? Jucat. Am apărut într-un film, să nu... Cum? Să fim serios. Cum e? S-au terminat filmările. Am terminat, da, azi noapte. Am văzut pe story. Alte noapte. Așa? Bă, eu zic că iese foarte tare, acum nu știu ce E se taie. boss house. E, Bă, For e, real? e foarte scary movie, e și horror și amuzant, dar eu zic că e foarte amuzant. Nice. Da? Nice. Da, adică ar trebui, dacă nu se taie din ce am văzut eu scriptul la final, dacă rămâne așa, e bombă. când Chiar m-am e întâlnit amuzant. cu Shelia, cu când dracu? 2 zile sau ceva. M-am întâlnit. O, trecut pe undeva, așa, și îl întreabă Luci. Cum e, mă, ați terminat filmele? Da, păi 15 zile, nu, sau fost mai multe zile, S-au bugetul, S-a dus bugetul. Bă. Așa a făcut bugetul. Da, era un Păi pic... dacă s-a Bă, întârziat dar foarte oricum, mult, s-au băgat zile extra Într-o la perioadă greu. atât de scurtă e fascinant cum s-au mobilizat, ești nebun. Da, mă, acum, l-am serios? terminat al alteri și pe 24 aprilie sau 26 iese. Serios? Da. Bă, ești nebun? Așa, cic. Adică gândește-te la Într-o montaj lună. care a început în timpul filmărilor și după aia Da. distribuirea și nu știu birocrația, că nu mă pricep, dar cu siguranță sunt... E tare. Dacă ai bani, Nice. faci repede. Nu, panică, da. Zi un Înseamnă pic- că și el are o garsonieră a lui. Cred că are. Zi-mi un Are pic- garsoniera aia 911, cât are care? Care e mai apartament. E cam ăștia, mă rog, apartament, da. da. Zi-mi un pic cum a mers ăsta show, special-ul. Specialul a mers fără... Câți oameni au intrat în Bă, cinema? câteva zeci de mii de intrări au fost. Peste așteptare. Adică eu l-am pus pentru că era o perioadă de când l-am filmat până a apărut pe Netflix, Da. că e acolo, adică pe 1 aprilie o să apară. Acum pot să zic oficial că e acolo, știi? Da. Și aveam câteva luni de zile la expoziție în care n-aveai ce să fac cu el, știi? Și am încercat să vedem cum o să meargă. Și a fost peste așteptări. Deci e Bob, e Da. prost cumva. Cătăline, mulți dintre oamenii ne-au întrebat. Glumele din... Între oameni. Nu, mă, dar nu... Glumele Bă, din special stai sunt un pic, acelea de la Sala Palatului pe care poți să le văd acolo sau Nu, este mă, dar totul n-ai diferit? cum, nu există. Eu cred că lumea deja știe chestia asta de când există stand-up-ul de 20 de ani, dracu. În momentul când faci o sală mare, tu n-ai cum să-l pui în cinematograf și pe Netflix, după aia să mai dai și la Sala Palatului aceleași glume. Adică sunt altele, clar sunt altele. Ba, nu, mă, sunt mulți care întreabă Da, și mă, care trăiesc. dar cu mulți chestia dintre ele ne-au întrebat.
Să știi. Păi da, e ciudat. Adică, cel puțin la mine și la el, nu știu, așa, Și de eu mine. niciodată nu merg în același oraș cu același material. Prefer să mă duc o dată pe an în Timișoara sau de 2, adică să treacă câteva luni de zile și să schimb materialul să fie alt număr. Și asta fac de când m-am apucat de stand-up până acum. Niciodată Păi n-a și fost când același. dracu scrii, bă, În frate? timp real, de Păi, cred că majoritatea dintre noi schimbăm materialul odată la 8-10, între 8 și 12 luni, cumva să zicem. O dată Asta Da, am stai, observat, da. tu zici de o oră întreagă de material. Da, un set. Dar aici care tu la poate fi, jumătate de an, în 6 luni de zile, schimbi alea aduni 35 de idei. minute, știi? Pentru că Le la fiecare faci. spectacol tu mai pui o glumă, mai încerci o glumă, mai te duci la un open mic și tot scoți din alea vechi și pui de astea noi, știi? Și până ajungi la sala Palatului, tu Ai deja e un aici număr nou. idei pe care le dezvolți, le scrii, după aia când ai nevoie de material. Tu lucrezi în timpul ăsta. Nu, n-are nicio noimă. N-are nicio noimă. N-am văzut niciodată. Vezi N-am că văzut sunt și Și greșeli glume de despre gramatică. spic. Hai Nu. să vezi. Mai sunt completări, Aia mai cu sunt bărbații, idei. o știu. Da, păi da, asta e o completare pe care am făcut-o de mult să nu uit. El n-are notițe noi, are una și tot scrie în ea. În continuă acolo, să nu le pierd. Vezi? Majoritatea, 70% din ele, probabil când te apuci să le dezvolți, sunt un rahat. Adică Da. nu o să-ți rămână, că Da. ți-a părut amuzant doar pe moment. Bă, eu am Da, început ce să mă tare, da. supun acum la niște chestii doar că de dragul materialului. Adică acum de când sunt singur, sunt deplasabil, ca să zic așa, știi? Dar nu n-ai În mo- lăsat tu... Nu mai am... I-am pus întrebarea așa lor, este. N-ai lăsat ușa aia așa un pic? Care cui? Ușa Știi cum intră în vestul sălbatic? Ușa A, să mai vină cine e să mai vină? închisă sau E totală, ferecată. E ferecată. E Închisă. ferecată. Tu zici pentru o nouă relație sau chestii de genul Nu, ăsta? mă! Sau pentru Nu, ce? bă, ciocănitori audio! Zi, mă. Pentru ce? Bă, ăștia cred că la futut se referă. Eu așa, dacă stau să-mi dau seama un pic, mi-e și rușine să zic, dar cred că la asta se referă. Nu? Adică, Am subtitrarea mea. Că aceeași problemă au avut-o și liste. Nu aceeași problemă. Nu. Da. A fost un pic mai... Nu. Aha, deci acolo e 9000! Scuze, nu? Nu, tot așa. Și l-am întrebat. Păi și listei ce a zis? Stai așa. O zis că, bă, o lași asta. Mi-ar plăcea să scârții ușa. Da, mă, dar bravo, hai Bă, da, mă, să stai mă deschid puțin, un că nu pic. te izolezi acum, Doamne Păi nu ferește. știu, eu știu. Nu. Băi, eu am luat-o, nu știu Nu dacă te-ai eu... dus în pădure, Nu dacă știu dacă e înțelegi. ok să zic, eu am luat-o foarte, foarte încet. Adică la modul să pun mâna pe cineva așa și zic, ok, că am făcut-o pe asta. După aia, știi, 2 months e later. foarte, foarte, am făcut foarte, asta. foarte ușor. Vorbesc serios, foarte. Până să ies din pădurea Băneasa, mi-a luat ceva timp. Mi-a luat Deci mult încă e ok. E ok, da, e ok. Dar și aici, că muream pe chestiile astea. Bă, dar de ce nu te dă? Și bă, stai un pic așa, că am și o nevoie de un context, am și o nevoie de o... Da, mă, din Știu, exterior Eu am tu treabă, sigur. ești de bună, am și Că am treabă, treabă, da, nu stau da. toată ziua. Și din exterior pare probabil mult mai ușor, cum își imaginează bărbații, dar Bă, trebuie să... E o gelești. întâmplare care mie mi-a rămas în cap. Și, o zic că... De ce râzi, Nu bă, mai știi? râdeam, Eu mă gândesc doar acum că dacă pune o fată mâna pe bord de face... Doar așa, da, e ok, dar ne grăbim. De ce? Mâna cam magică. Da, și dau așa. Scuze. Vrei să fii prietena mea? Am fost să iau prezervative, mă. Păi de Bă, ce? Ok? Păi trebuie să Pentru fii un prezervative la un moment dat, pentru un prieten. Ok. Așa. Să arunce la baba în Băi, cap de la balcon. e atât de ciudat. Inițial am vrut să vorbesc cu curtea, să duc să ia. Păi da, asta zic, că ai E prieten. mult mai puțin ciudat. Bă, l-am doare în cur. Înțelegi? Adică Na. curtea. Da. Gras, de la țară, miroase ceapă. Dați-mi, doamnă, căciuni din Dați-mi, alea. doamnă. Am venit să Cu iau. ce arome aveți? Că mi-e foame. Mai aveți nefăcătoare de copii? Bă, da, acum serios, ăsta e un topic bun de discuție. Copii top. După o relație foarte, foarte, foarte lungă, da? Da. Când reintri pe piață, ca să zic așa, când Da, reintri așa. în viața oamenilor care mișcă, care respiră și trăiesc, tu trebuie să-ți iei, știi? Adică Da, trebuie să... vii la curent cu ce se poartă. Tu trebuie Bă, trebuie să iei. Bine, trebuie să le și folosești, nu doar să Bă, tu le iei. Da. Că în cazul în care să fie acolo. Bă, mi se părea atât de dubios să intru eu în supermarket și să mă duc la casă și să le pun acolo și aia să uită la mine așa și te recunoaște. Dar tu ești Martirul. băiatul ăla care plângea la spic? Doamne, dacă crede Doamna că fac sex. Doamne. Bă, jur că la asta m-am gândit. Doamne, Dar asta stai, mi-ar mai trebui să ce creadă cineva pachet că iau, fac ce dragoste. pachet? Mare, mic, adică poți să iau nici de la 20 cu o screa de aia că-s nesătul, dar stai, bă, așa, nici de la mic, adică, Da. dar stai,
De relație serioasă? Ai avut din alea unde le iei de la gumă sau era în vitine și trebuia să o rogi pe doamna? Știi că sunt și aia de trebuie să o rogi să-ți dea, că acolo e penibilă. Domnule, dați și mie un pachet de la Ultra... Stai, după aia mai e o chestie. Cât o ai, ce ți iei? Când o E ai... standard, nu? Ce, nu Păi, standard. n-ai mă, ești tu... Ce scuză-mă. Te Eu duci vreau. să-ți iei. Am greșit. Standard Nu ești te tu, uiți și tu la un Headliner. tutorial? Păi ce Tu tutorial? când îți iei un telefon, te uiți Cât la am review-uri. pula, nu există, că am căutat. How my dick How are? my Am dick căutat is. pe YouTube. Am intrat pe zona IT, n-am găsit nimic, bă, băiatule. Dar da, cu Paul Van Dyke, cu de-astea, da. Serios, cât o ai? Știi că nu știi ce mărime, ce e dracu. Păi du-te, mai degrabă standard și de acolo vezi unde pleci. Eu Hai. am luat, ca să... Și asta e povestea adevărat. M-am luat chestii, am pus chestii în coș ca să le amesteci. Ca să le Că amestec. parcă nu tot pe acolo trecea. Păi da, dar dar stai măcar... că poți să-ți faci self din ăla. Ce să-ți faci? A, la self-pay, da. La self-pay, să te duci Îți singur pui la casă. coșul, Da, de baf, pentru ele și mult. scanezi singur. Să nu te mă vede facă nimeni. tata dacă m-am gândit. Mi-am luat, Da, mă, știi mi-am luat cum? fixativ Le de păr, iei? am aruncat acolo să nu pară că e coșul meu. Mi-am Ah. pus gel de duș, fixativ de păr, vopsea. Te duci și le scanezi singur. Știi că... Da, și-l bagi în pungă și nu mai așa, nu știi nimeni. Am luat XS, mă, nu m-am uitat să văd ce e. Ei, ai luat XS. Întreabă-l pe curtea. Dar serios, am slăbit foarte mult în ultima perioadă și de când fac sport, port XS. Chiar peste tot. Da. Dar serios, era o chestie că vorbeam și cu curtea. Smiley, să duce el să-și ia prezervative? Nu. Știi? Cred că trimite pe cineva, că e dubios pentru... Bă, depinde Acum nu știu, dar depinde cât de... luam. Pe vremuri, n-avea Depinde treabă. cât de persoană publică ești, nu? Nu cred, că da. comanzi. Ce comanzi? Eventual. Da, poți să iei prin Glovo, prin astea, da. Acum ziceți cu aia. Deci veniți cu Da, mă. self de ăla, nu știu ce. Dar oricum nu cred că merge la self, că prezervativele cred că sunt acolo cu țigările de nu poți, că se fură. Le fură românii de le rup dacă Da, le dar lași și la dacă mânării. comanzi, băiatul ăla care le cumpără sau doamna care le cumpără, le pune în plață. Eu te uiți 6 pachete de XS și după aia tu când deschizi ușa, guru, guru. Nu, te faci deschis, ia-le. Aram, sam, guli, guli, guli. Da, deci numai de asta. Bă, ne-am dus, nici nu contează unde ne ducem, e la liber, că de asta se uită oamenii. Am văzut eu treaba asta, că oamenii zic că domnule, dar ce relaxați sunteți, cum ar trebui să fim? Dar cum? Păi nu știu. Dar de ce nu La poți ce vorbești? podcast? Nu, Suntem în zi-mi un pic. 2024, dracu, Da, mă, vorbești de... nu știu. La ce podcasturi ați fost voi și nu v-ați simțit, n-ați fost relaxați? Nu știu, să întrebăm pe Eu el am cum a fost eu am fost cine? la unul, Da. la prietenașul Mihai Morar. Asta vreau să zic, vreau să Bă, întreb cum unde s-a nu simțit eram- el la moral. Eu nu M-am eram simțit bine, relaxat, m-am ești simțit bine, eram cu cortea. Nu, și eu m-am simțit bine, dar nu eram... Dar e altă zonă, mă, pentru Nu eram că... relaxat deloc, eram zic, bă, ești Te-a prost. întrebat de asta de suflet? Cum îți vezi sufletul? Și la Cum- Micuțu, la ultimul la Micuțu, la Da. roata, Da. adunarea, așa. Nu, vezi că nu eram un pic așa, zic, bă, ești prost, parcă nu am mai făcut asta. S-a părut prea serios? Da, și cumva o presiune așa, oricât fiind și Dorian acolo și toată lumea l-aștepta pe el și să fie cât cu spovedania lui, Da. cu toate alea, m-am zis, băi, cred că e cred că o să... E belea. Că eu nu mă gândesc, oare vor uita oamenii la noi? Cât să uită sau dacă să uită sau... O iau așa, dar acolo, nefiind mediul meu, eram zic, bă, vezi ce zice aici, că aici nu mai E pot să belit. tai. Oh, dacă știam, mă îmbrăcam și eu mai... Da, dacă noi în general, na, știi, la insulă, Se mai pune, da. tai. Da, Să mai tai. Sau mai tăiat. mai Mai scapă sigur pe că drum. da. Dar de la ce am pornit? Stai Eu așa. mai știu. Am Nici pornit nu de la faci. dacă am De la lăsat... bărbații Faceți ce zic vreți, că, bă. Faceți că ce dacă, vreți voi. în momentul în care ești singur după o relație lungă, trebuie să te schimbi și de asta că trebuie să-ți reactualizezi standardele și toate să-ți iei backup. E o junglă, bă. Deci ce e pe internetul ăsta este o junglă, vorbesc serios. Mie îmi spunea Geo Adrian, eu primul cu care am vorbit despre asta cu dating-ul, cu nu știu ce, înainte cu mult să se întâmple marea schismă îmi zicea Geo, am fost chiar până la mare, eram noi pe plajă acolo, doar noi doi am fost, pe o păturică așa, stăteam noi. Ce? Că nu Ce? întrebăm, ok. N-are sens să întrebăm de ce, cred că ne-ar fi zis De el. ce? Că sunt un bărbat O să deschis. ne zică când e pregătit. Că Corect, da, da. că nu se iese din Skoda mea Octavia. Când o să ies din dressing. Skoda Octavia. Și îmi zicea, bă, ai grijă că e o junglă, adică e ceva rău de tot. E atât de mare junglă încât te obligă să ai o relație serioasă.
Obosești Adică? atât de tare de atâtea chestii, atâtea discuții, atâtea nu știu ce, încât la fac, nu mai pot. E prea obositor, trebuie să am o relație Că serioasă. vorbești cu multi fete? Nu crezi că are legătură și cu vârsta? Deci, Ce domnul- întrebare? Păi nu, că nu mai ai disponibilitate să asculți atât de multe subiecte. Că, de exemplu, atunci când ești tânăr, ești Păi dispus da, mă, să dar accepti asta Nu mai e mult. adevărat, vrei ai- tu să vorbești. Că eu, de exemplu, când eram mai mic, Da. nu vorbeam foarte mult. Nici n-aveam vreun vocabular foarte... Dar nu vorbeam foarte mult. Până la America. Da, Mâncare, vrei? Adică nu stăteam foarte mult la povești. Culmea că te cheamă nu știu. Spic. Ok, da, dar nu. Decât dacă aveam un interes sau ceva. Tu erai Spic cum e micuțu? Da. Nu, mă, eu când eram mic eram bâlbâit. Adică, cred că până acum vreo 5, Bălbâit bine sau Da, patinai aveam puțin? niște cuvinte care nu-mi plecau. Gen. Atletism, nu puteam zic atletism și mai Vezi, era mă? unul, nu mai știu. Și nu pleca cuvântul, ești prost. Da. Da. Am Dar fost când făceai eram mic la... atletism? Am făcut când eram mic, dar un Ok, pic. că altfel nu văd de ce nu puteai să trăiești în dar viață țin fără... minte niște cuvinte din astea. Atletism mai era unul... Telescopică. Nu. Nu mai Perpendicular. știu cum dracu. Nu. Perpendicular. Baltacul. Acum Perfect. L-am zis Dar repede, mi-a mă. trecut de... Paralelipiped. Când eram mic, mergeam la logopedie, știi? Și probabil de atunci eu nici nu sunt un bun speaker de asta să vorbesc, refuz orice prezență din asta în fața La oamenilor. logopedie Deci în eu să Moldova? vorbesc în fața oamenilor, mi se pare groaznic, ești nebun. Deși când fac, hei, dar să mă duc să vorbesc cu, nu știu, cu tinerii, cu studenții, că mă mai Da. cheamă în facultate, Da. nu, e groaznic. Da. Eu am fost chemat la de asta speech motivațional pentru cu tema alesul sau aleasa. Și te-ai dus? Nu. E cea mai mare. Păi dacă le distrugeam viața, îți dai seama. Este Dacă... efectiv. Deci- Au zis pe cine luăm. și a zis un băiat de la masă de la ședință acolo. Am eu idee tare rău. Da. Dar vă zic la finalul ședinței că nu mai avem timp să ne Păi contrazicem. stai, dar de ce ți era așa să că Să vorbească despre Ce întreținerea să părului. cheamă-l pe Iliescu, care are cea mai lungă relație din România, nu chema pe mine. nu contează, ai trecut prin ceva, e caldă. Nu aveam cum să vorbesc eu, să vorbesc cu oameni care își caută alesul sau aleasa, înțelegi? da. Eu în sala aia, în aul aia sau ce dracu era, plin de femei cu speranță în ochi, ne zice ceva de bine, clar, există, și eu să vin întunecat să zic, nimic n-are rost, nimic, pierdeți-vă orice speranță, haos, nihilism, nu există. Plus termenul de ales sau aleasă. Sunt oameni care stau și zic, Mai vrei apă? da, am. Hai. Acolo era cafea. Mai vrei cafea? Ha? Nu mai vreau, că mi-e A zis spădează inima. A zis Ales. Da, da, o zis. Nu, că nu, de speech-urile motivaționale mi se pare că ar trebui să le ai la o anumită vârstă, știi? Când ai trecut prin niște căcaturi în viața asta, știi? Să Și tragi o plus concluzie, să da. fii bine, adică te duci să ai un speech motivațional când ești bine. Am văzut că e cine-i fiert pe din astea. Domnul de Știți la voi? Cluj? Nu, mă, Relu. Conectă. Conector? Bă, Și într-una, ce- ești nebun, Da, mă, dar chiar are, propovăduiește. și are și experiență. Adică a trecut, a avut o grămadă de etape în viața asta. Da, A tras niște eu, concluzii. eu am văzut acum că e fiert. Vrei apă? Nu. Vreți apă? Nu. Nu. Eu am mulțumesc. Eu pe TikTok nu prea stau, dar când intru să verific și eu ce mai fac videourile mele, nu mi-apare acolo la following, că l-am la prieteni. Am intrat dată la 10 dimineața, făcea live pe TikTok cu niște preoți. Da. Bă! Dar nu mai a lăsat, a trecut de perioada aia. Cum? Îți spun eu, nu mai faci. Când ai văzut? N-ai văzut acum ceva luni, probabil, treaba asta. Cred că Preoți? da. Nu mai a trecut de perioada asta. A avut o Cu perioadă în care călugări, da. cu de-ăștia, tot Da, așa. încerca să găsească o cale a creștinismului pe care să o înțeleagă și să o împărtășească. Dar a trecut perioada aia. Ce trec? Da, Bă, eu știu că ce eu urmăresc. Știu. Dar vrei să vă zic apropo de live-uri? Hă? Alaltă seară de când filmăm. Mi-a dat elicopter să moară mama. Am luat 10 milioane. Recordul pe care l-am văzut eu, l-am întâlnit. Hă? Live Nicolae Guță cânta la un Da, studio mă. de manele. Da. În timpul live-ului s-au adunat, eu am prins când erau 38.000 de oameni pe live. Cineva mi-a zis că la un moment dat au fost și vreo 60.000. Și a adunat un băiat, a adunat atât de mult, foarte bogat, că de prin Brașov, au făcut în vreo 2 ore 30.000 de euro. 30.000 de euro! Și Dar stai mă, 30.000 noi ne total. chiluim, bă, cu sala Nu palatului. Îți știu, ia mă. TikTok-ul foarte mult din banii ăia. Nu știu dacă... Și, ok, Îți ia mai mult de 50%. îți mai rămân Nu știu 5.000 dacă... într-o seară? Nu știu Mai- dacă ăștia sunt banii care au rămas sau banii Tu în stând total. acasă. Dar unde n-am face și noi aici? Ia uite, cumpăr de asta.
Păi Fac dacă ești- dai banii pe prostii, dai să ce live-uri faci aici pe TikTok, tu ești nebun la cap. Ți-a O să trebuit ție schimbi televizor de ăsta în lâng. Mare. Ce dracu faci? Bă, ești nebun. 30.000 de euro, da, și domnul Nicolae Guță cânta, bă, frumos, manele alea ale copilăriei noastre. Da. Bă, Da, mă, vezi, exact cum vorbeam înainte, să dăm drumul, tu nu erai. Că ai Nu-i întârziat problemă, un pic. sigur. Vorbeam cu Fuego, că e un univers în care noi nu călcăm deloc și sunt Nu, acolo niște bani și o Ah, faină da. diferească Dar la Dumnezeu. el se vede pe el în pozele când nu e în spectacol. Am văzut o Vezi poză cu că- domnul să nu Paul. zici de rău. Să nu Nu, zici de rău, vezi nu că zici e... că- Vezi că e... Ce? Mi-e frică. Ceasul, Băi, ceas. Cum? Ne Mi-e frică să zic de rău, Nu, de și rău, mie, domnul și eu la Fuego. fel. Dar Dar nu nu de zici de rău. rău, că Nu, n-ai nu. să zici de rău, Dar real. mie și așa mi-ar fi teamă de el. Nu știu, are o Eu Nu, m-am, e de aură treabă. mare. E de treabă. eu m-am contrat o dată cu el. Eram la antenă și m-am dus în spate așa și mi-a zis suav. Mi-a zis, Da. eu te iubesc, de ce mă obligi să nu mai fac? Băi, și Bă, Bă! da, mă, el are asta. Mie mi-a zis Drăgulin. Ascultă, Nu știam ce să-i zic, jur. mie mi-a zis Drăgulin când făcea alea la Ai Umor. La Ai Umor făcea sau la ce dracu La, făcea? da, alea personajele, nu? Da, nu, da, nu, că la că puii mei sau ceva, Nu, nu? lua Sau interviu. puii mei. Eu luat interviu lui domnul da. Paul. Da, da, da. Și o zis pe filmare, l-a lăsat fără energie deloc. O leșinat omul stătea, făcea, m-a atacat psihotronic. Eu pus niște întrebări ceva. Nu mă, la o Forța Azul, România, Așa. Unirea, Aha, Marea aha. Unirii, ceva. Și eu luat interviu și l-a luat, dar profesoara ta. Da, tu unde ai făcut Dar l-a aia? luat pentru că Da. l-a imitat Drăgulin în trecut. Da, sau a l-a făcut imitat și ceva. cred că nu-i place sau ceva. Dar eu sunt Domnul prost. Paul, nu, mie îmi Da, place. da. Eu Nu sunt știu prost cum pentru că mie îmi eu... place, Și nu mi-a mă vrea că atacați. e puternic ca entitate, așa e. Eu îl huleam în stand-up, cum ar veni. Făceam glume despre el, știi? Și noi chiar ne înțelegeam. Adică noi ne-am văzut în Anglia, de exemplu, am fost să mănânc într-un restaurant după show și trebuia să urc la etajul 2. Și el cânta. Și a venit liftul așa și când el cânta în lift. El cânta la mai multe etaje în același timp. Vorbesc serios, vă jur. Și a coborât de la 2 și când s-a deschis liftul a apărut Paul cântând, înțelegi? Bă, Și cânta, extraordinar. s-a oprit o clipă și a zis, bună, dragule. Și așa și a zis, coaie, m-am îmbrățișat Dumnezeu, ești nebun Băi, la cap." Dumnezeu, deci Bă, crede-mă. Coaie, a venit de sus cu liftul, adică el era... în lumea aia, e Dumnezeu, pe Da, pământ, ești nebun. Și e genul ăsta de artiști, că sunt niște artiști foarte mari la noi în țară, care, au o aură și o putere și o prezență când stai lângă ei, te simți mic, te simți cum de exemplu, cum am întâlnit-o prima dată pe doamna Loredana. Bă, e într-un fel de... Eram așa, e doamna Loredana. Bine, mă, Loredana, Băi, are și are o felul ăla de a energie, fi de da. se uită la tine, te faci. Da, mă, și la și da, 50 de ani, tu bă, ești de 16 ani. Bă, Contează și nu știu cum zic eu, că asta e și în capul nostru. Contează Evident. foarte mult Total. Și cum te rezultatele pe raportezi care tu. le-au avut și cumva ce reprezintă ea în muzică sau în da, domeniu da. așa și atunci îți dă o treabă de aia, bă, Evident. chiar te Bă, simți, nu e da, chiar mic. așa, la Loredana surcă pe tine. Lori, Adică te ai și așa, Lori, ce îmi place faci, mult. frumosule, ai sala palatului? Vrei să-ți arăți sala palatului și la mine? Bă, dar de ce nu v-ați gândit voi să nu mai faceți la Sala Palatului? Și unde Să să faceți unde? undeva mai mare, adică dacă la la Cluj, polivalentă? dacă la Cluj îți intră Nu, o să- 8.000 de băieți, Bă, s-ar putea să mergem și acolo, că era în plan să mergem și acolo, dar asta cu sala Palatului e ca un fel de încununarea unui an la The Full, știi? Da. Adică încununarea unui an la club, comedianții care au trecut pe acolo, cele mai bune glume, chestii nu știu ce, știi? S-a Odată pe format an. o tradiție pentru că se numește Full Night Out, are legătură cu clubul The Full și e cumva ca o familie care, adică aparține Da. clubului și Ah, odată pe ok. an o parte din familia gândesc asta că ar face veni show-ul mai la Sala mulți oameni. Palatului. Bă, ar merge și la Cluj, poate punem tot în formula asta. Hai, frate. Ha. deci îți dau bani bine. Așa am eu și eu elastic de păr. Nu, dar tot timpul trebuie să pui presiune și după aia, dacă e să o pun am dat, da, mă, da, zici, drăce, Da, ia-l, mă, dă-l hai, morțile, zis, ia-l hai. și pe el. Dar cine face ăsta, playlist-ul? Care-i cum? Care-i boss-ul? Păi eu cred că Călin mai managerul mult. și-și dă Managerul ne părerea întreabă cu și pe ei, noi. dar nouă nu ne spun. Da, voi vă treziți, salut. Da. Ce faci, mă? Te bagi pe Avem 6 și noi- euro pe 1 Exact, aprilie. Asta vreau să zic și eu. Am 6. Am 100 de euro. Vrei să vii la... Da. Și tu... Te interesează? Și zice, ai 150. Și zice, te interesează? Dar zi-mă, zic cu Glumesc. Neața, că eu Ce? vreau cu, așa Ah, cu Neața. ce? Că după aia vreau să te întreb pe tine cu Adidas și ea.
Da. De ce miroase aici? Mă duc să-i las la ușă. Acum îmi pare rău. Aia de pe TikTok-ul, frățiori meu, spală-te pe picioare și mai facem orice interviu vrei tu. că le fac. Mi-ai făcut că n-am mai văzut în Asta? ultima. Ce mai zici de emisiune? Da. Snicăreala. Emisiunea o să apară un episod, dar zic după că lansăm niște Adidas și o să iasă luni. Ce Românești. Tu? Da, da. Dar zi de... Haosat? Păi zi și mie. Nu mai zi Lasă-mă să că de zic ne- eu dimineața, las. Zi acum, zi. Împreună cu alți băieți care, din ce am înțeles, mai rămân anonim, mai nu vă zic după, îi cunoașteți oricum, lucrăm. De vreo 3 ani ne-am apucat să facem niște Adidas, care sunt super șmecheri, din Așa. punctul meu de vedere. Ei se numesc Grav. Care, mă? Da. Bip. Aici bip. Dar cred că mi-a zis, mă. Da, Care, ți-a mă, zis? eu Cred că a zis A zis live undeva? Cred că a zis în Că am podcast, da. vorbit ieri cu el și a zis că mai mult să mă bag eu, ei să rămână mai underground. Și cine mai era în întuneric? Stai așa, deci. Da. Da, și ies luni. Acum site-ul e grav-sport.ro. Mamă, ce Și tare arată și ne mișto. trimis și nouă, nu? Bă, n-avem așa multe perechi la început, dar Dar vedem unde îi cum- faceți? În România, Bun. da. Unde? La Cisnădie. În Timișoara. Ia de arată. Că-s curios. Că Tare. eu, na. Ești colecționar? Da. Da? Da. Acum ți-ai mai dat, ai zis că nu mai e, că te-am mai întrebat. Da, colecționează Am. ceva șosete? Nimeni, nu? Nu cred. Nu, mă, am mai dat, dar tot, că mi-am mai luat de Câte când ne-am întâlnit ultima oară. Nu Dă-mi știu, am dreapta. multe, nu mă vreau să mă laud cu asta că e gros. Și? Da. Mă, și eram, fiate, și eram... Dar de unde asta cu soții așa? Adică de unde crezi că e? Care cu ce? Asta cu soții, de ce ești că-s mai calm? Că mie mi se pare, Mai calm parcă-s mai pentru că- nebuni, sincer. Bă, oamenii care nu sunt într-o relație nu prea le pasă de multe Azi chestii, zici știi? și relație, nu doar căsătorie. Și relație, da, și Și în zici relație. că ar fi mai nebun Au pentru haz, bă. că... Ar fi mai nebun pentru că avea mai multe experiențe în primul rând, știi? Ar mai ieși din casă, ar fi deplasabil, ca să zic așa. De acolo am început, bă! Am ajuns la grav. 1 hour later. Da, așa. Că vorbeam de comedianții care nu sunt într-o relație, că sunt mai crazy Pe motherfucker, care nu adică pe care nu sunt într-o Ai relație. fost aproape de Că au mai mult, următoarea. sunt mai diversificați în numărul de stand-up și nu prea au frică, știi? Adică că se duc, au mai multe experiențe. Așa când ai o relație, mai... Cum? De cine? Asta e teoria mea, n-am Bă, studiat. nu, că Adică eu l-am nu. întrebat pe Costel. Și o zis că nu, că nevastă mea înțelege, nu știu, nu părea... Mie din Da, da, potrivă, mi se nicio pare că te soție nu duci și înțelege. mai hardcore, mai ales după ce te însori. Cum? Că- La ce? Și eu? La material. Da, normal. Da, dar nu e atât de diversificat, așa mi se pare. Adică nu e atât de multe experiențe, zice, am făcut aia, am cunoscut-o pe aia, stai să vă povestesc Păi de da, aia. da, depinde E că, știi? de când ești cu soția. Și ce viață ai avut înainte. Că dacă n-ai fost vreo Da. nebunie înainte și s-o opri Cât la ai ea, combinat în liceu? ok, n-ai ce să zici. Mie așa mi se pare. Adică, din punctul meu de vedere, comedianții care nu erau într-o așa aveau subiecte mai O să diversificate. vedem La un zăpăceala moment- ta de material peste un an, să vezi ce haos o să fie. Ce mă, dar ce se întâmplă într-un an? Păi nu, asta zic. Păi să... nu ți-ai luat tu- prezervativ degeaba? A? Despre asta e vorba. Nu, mă, nu-i doar de putut. Adică, nu doar despre ai asta, zis? e că noi... Nu-i, mă, stai. Nu-i doar despre asta. Cred că o să-ți revii și când o să-ți revii, va fi gros. Doamne, eu așa cred eu, așa Am cred crezut eu. că o să intre un tort acum, așa. Da, dar ce iese din tortul ăla? Aia să te aștepți, să fie bine. Da, mă, nu-l mai plângeți, mă, că și-o reveni, gata, nu-l mai Dar plângeți. nu a plâns, mă, Ba nimeni. da, bossule, Ce a plâns, mă? Cine a plâns? te-o plâns A oamenii, lacrimat au puțin România. empatizat cu tine. Și de asta zic că te-ai transformat în martirul României și Da. așa. Și, da, o trecut peste. Da, gata, na. liniștiți-vă, E e ok, regulă. e Da, ok da, acum. da, da. Uite, faci glume, Ce bine faci- dorm seara. Mai, Doamne. Bine, ferește. acum dormi și mai bine un pic. No, Care ai loc? mai mult loc. Da. Mă duc undeva eu un pat. Doamne, și dorme. Păi, tu Ce nu... spui tu mie? Scuze. Ah. Ce Fugi, mă, vremuri de cu aici, aia. că tu nu te certai. Plec Deci, unde? Nu plec. A, nu există asta, bă. Mm. Nu există asta, bă, ești... Bă, Ai stat un mic. Nu există asta, mă. Nu, mă gândeam dacă, dar nu mi-a Ce-ar zis și zice odată, ea? ești Nu nebun. Dar cum există. să zic? Dar cum să zică? Cum zică? Ce să zic? Nu te Că n-ai doar. voie? Cum? Ah. Păi cum? Cum? Nu există. Doamne. Dacă vreodată. Dacă vreodată. O încui în camera ei, să nu mă enervezi. Vezi, da, de vreo fată sau băiat care o să vă zică asta, rupiți ușa, fugiți în momentul ăla, că nu e sănătos. Și cum ai vibrat telefonul? Bă, băieți, mersi mult de tot că Nu, chiar n-am, nu. Eu am, Doamne, am noroc. Zic cu Neața, bă. Ce? Îți place?
Foarte mult. Jur, să moară familia mea dacă vă... Nu jur, îmi place foarte mult. Și mai ales acum, după plecat cât Dani? se face una. A plecat Dani de la Dani. Neața? A plecat Dani, mă? mă? A fost la Power Couple de asta, că l-am dat Acum, la... în septembrie, a Da, plecat mă, o da. lună. Ah, Doamne, ce m-am... Și mai ales Eu acum, ce mă după bucuram aproape mai un mult. an, că m-am mai obișnuit și eu să vorbesc și să nu mai crape creierul când e camera doar pe mine. Mamă, la început, când am avut primele live-uri de băgat, ce înseamnă că bagi un live, primești o frază și spui unde e reporterul. Că Da. reporterul Adina este la grădiniță, ne arată cum se distrează copiii de 1 iunie. Bă, sună atât de simplu. Hă? Bă, dacă știi că se aprinde becul la roșu și știi că e camera pe tine și fiind live, n-ai altă șansă. Și știi că sunt 300 de oameni, pardon, 300.000 de oameni care se uită acolo. Ei, 300 de mii, bă, du-te, bă, de aici! Dar nu ce știu, mă, va. săriți? Mamă, ce repede, bă, ce repede intru la un meeting să-mi bag pula, dar doar dacă zis, Se uită, bă. 300 de mii de oameni? E posibil să fi pus și eu puțin de la mine. Am mai adăugat un nu pic. cred. Ai Deși fi ar pus fi eu. extraordinar, dar nu cred. Nu, 300 de mii real time? Bă, Ce să uită înseamnă, mai nu, mulți, stai bă. așa, ce poate înseamnă fi de la la... ora cât Ce începe? înseamnă la între 20 și 25? Ce? Share. Da. Adică înseamnă că din Bă, să toate uită mai mulți, persoanele. bă, să uită mai mulți. Stai, din toate persoanele care au televizorul deschis la ora aia, 25% dintre ei se uită la voi. Asta înseamnă share-ul. Ca număr de Așa, persoane, nu știu, așa. că nu știm câți au deschis Mulți. televizorul Băi, la ora uite, aia. Dar la ora între 10 și... Sunt 2 Dar milioane stai, bă, jumate. Dar televizoare deschise peste tot în lumea asta, mă, nebunul. În Măi, toată țara. Sunt măi, televizoare aprinsă. People meter-ile alea sunt pe România 1000 la număr. Sau 2000, cred Băi, eu. și ăștia da, de mă, unde și au îți faci 2 o medie, milioane mă. jumate, Că domnul și să faci o Spic? medie, Că primaria cu ei morții în de funcție de votează. aia, cu people meter-le alea, ei calculează. Bine, bă, Că dacă ok. 10% din 1000 s-au uitat așa, înseamnă că are 10 Am share. exagerat, sunt vreo 600.000 care se uită. Am mai Așa. tăiat un pic, Am am mai vrut Nu, să dar Da. chiar, chiar poate ne zice cineva, doamna Antena. Câte din alea sunt? Câți oameni, Aprox. dar nu știu dacă pot calcula ei. Ia întreabă. Da, mă. Nu cred că pot Trebuie calcula să- real time. Bă, dar nu, dar o statistică cumva trebuie să fie, adică să știi că, Cred de că exemplu, adună la, pe tot. aprox. Pe tot ăla, cam câte persoane s-au uitat în intervalul ăla de ore adunat. Nu cred că 300 de mii. Bă, păi bă, nebunule, la 300 de mii începe războiul. Dacă tu ești pe post și zici, Bun, bă. Greta era la o grădiniță Fuși, cu copiii, mă. tu zici, ieșim că e război acum, e groasă, ești Păi și nebun. tu cât zici că se uită? Dacă Eu nu trebuie cred că se uită mai mult de 100 de mii, real time. Nu cred. Nu cred. Pe cine întrebăm? Nu cred. Tu ai numere din astea de telefoane care îți dau răspunsuri. O să întreb. O să-i întreb dacă se uitau ieri la Neața. Nu, dar ia, chiar e de aflat. Nu cred. Da. Nu cred. Uite, o să mă Da, nu mai interesez. știu. Mă interesez, mă. Nu găsesc pe Google. Mă Sunt mulți, interesează. foarte bine. Audiența e foarte bună, la 20 Cred, ceva. știu, Da, 25 da, și... Păi gândește că ăștia tot angajează, mă, tu știi că sunt acolo. Ies, intră. Păi când am făcut eu au clipul bucătari, ăia, magicieni, când am făcut eu horoscop. clipul ăla cu AI-ul, Ce clip cu ei? am făcut dacă te parodie uiți. AI. Am pus fețele lor pe oameni din aia de la... cum îi zice, mă? Ah, ok, De la țară, da, am da, văzut, da. Cred că au fost vreo 16 sau 17 oameni, a trebuit să editez. Mă rog, m-a ajutat cineva de pe TikTok, am făcut din ăla. Cum se zice, mă, asta? Deepfake. Da, mă, deepfake, dar clipurile alea cu oameni de la țară, care sunt beți sau nu sunt beți, făcute de băiatul ăla celebru. De Răzvan Paraschivescu. Sau cum? Vox Populi. Vox Populi. Ah, ok. Da. Nu ți Asta l-am voiam să arătat? zici. Ba da, mă, l-am văzut, că a fost viral. Asta vreau să zic, dar am zis Și ai, foarte ai lung. dat bani pe el? Da, m-a ajutat cineva, a trebuit să-l plătesc, da. Ah, de ce? Adică care a fost ziua cuiva sau... A, da, mă, a fost ziua... Mi-a întâlnit. a fost ziua pentru Neața, ce da. ai făcut asta? Pentru Neața, Ah, am făcut, ok, am înțeles am acum, da. făcut 16 ani. Ok, deci îți place. Da, mult de tot. Și, Și asta vreau să zic potrivește, că prima dată în primele dăți și acum mi se mai blochează creierul. Pare foarte simplu să zici o frază atât de scurtă. Dacă se aprinde becul la roșu și că știi că nu mai ai a doua șansă, Eu n-aș să fac bă, așa. știi cum mi se blochează și îmi repet în cap. Adina este la grădiniță, ne spune cum se țează copiii de 1 iunie. Adina, așa, Da. face roșu. Adina este copiii în grădiniță. Cum se... Oh, și se urcă tot sângele. Dar stai, dar n-ai prompter? De unde, mă, la... E o piață Nu, întreagă nici acolo un la ei, prompter. mă, de unde atâtea prompteri? De unde? Da, Nu da. există Intră, intră, că ies. suntem noi acolo. Eu Nu n-am- știu că am s-au fost culcat și eu în la- direct, s-au culcat, mă, deci au făcut așa, și avem acum Am fost și eu ăla la... e următorul, la luare. Am fost și eu la discuții pentru... Și nu. Nu? Da, dinainte, când a venit Ristei.
Atunci trebuia să vin Așa. cu Ristei, da. Și am zis, bă, mi se Nu pare ți-o- tare, dar nu pot să fac asta. Deci, nu pot să fac de mai multe considerente. Eu dacă-s live, e groasă, că nu știu cum vă controlați da, voi, și dar mai filtrul scoți ăla- mai dai niște gherle de alea care pe alea nu le ștergi. Mie- Poți intra, Asta e. mai avem exemple printre noi care poți intra în istoria televiziunii cu niște din alea. Bă, mie cel mai greu mi se pare Cuza. Să lucrezi cu fosta gagică e greu. Aoleu, dar nici nu m-am mai gândit Dar la asta. stai, Asta mă, de dar asta. că să... Bă, Suficient și de matur dimineață, încât- bă, la prima oră, să n-ai tu weekend, să n-ai viață. Și o mai vezi și pe aia. Da, chiar, bă. Da, bă, că-s maturi, s-au împăcat, și-au maturi, rezolvat nematuri, toate bă. cele. Nu aș putea. Mie îmi zici Plus că trebuie să te trezești în fiecare... Asta. dimineața. Păi nu, dar zi. cel mai Hai greu... seara, că o vezi seara. Hai că ești obosit. Da, nu mai ai chef. Ai făcut toate treburile și ieși și ea pe acolo. Dar dimineața, la prima oră, când tu deschizi ochii, o vezi. Și e și cel mai... Bă, cum, bă, Și, că și, și pare că e în regulă. Păi este, bă! Păi aia zic. Asta e tare. Știi, o vezi și pare că e în regulă. Dar Bă, cred că asta te consumă bă, cel mai mult. Presiunea că termină dacă de ai cap. zis ceva greșit, n-ai cum să ștergi. Adică presiunea live-ului, asta e cel mai... Eu am făcut nu o să zic gherla aici, că sper să nu... Adică să nu... Să poate rostogoli după. Mai bine că a rămas. Vă povestesc și o să tai. Directul este cea mai grea formă de televiziune ever. Da, am înțeles că e și eu când am fost la aia cu Dansez, e și adrenalina, mulți din televiziuni tânjesc după live. Tânjesc. E adrenalină că, uite, de exemplu, și dacă nu ești tu în cadru, dar pentru că e o emisiune live, trebuie să fii acolo la susținere. Adică ca și cum ai fi șofer, când nu ești șofer, dar stai în dreapta și ești atent la Da, drum. Că da. poate se întâmplă ceva. Uite, de exemplu, când intri în live, îi dai unui reporter și se mai întâmplă să cadă rucsacul, adică cade transmisiunea. De multe ori se întâmplă, în funcție de unde sunt, poate sunt o clădire cu pereții groși. Și se întrerupe la jumătatea live-ului și ai o secundă, două maxim, Să-ți dai seama că- când auzi în cască, intrăm! Și tu oriunde ești trebuie să fie, poate ai mâncare în gură, poate n-ai. Știi, și ești constant într-o stare de, chiar dacă nu ești la cadru, dacă se întâmplă ceva. niciodată. Nu, eu mă gândeam, noi am avut acum când filmăm sezonul 2 la Săriți și a venit o fază, a zis, o să fim live la Vorbește Lumea, 6 minute și am râs că a venit la noi Cabral, zici că era faza aia din Peaky Blinders cu Thomas Shelby de făcea no fighting și am noi, fără puli, nu zice nimeni pula, o să fim la aici 5 minute. Stăteam toți așa 7 pe canapea, așa, pulă. Ce-ți venea să zici, da? Moai lei, cât, bă, dar știi cum? Așa îmi doream să zic la un pula, e live, ne-am nenorocit. Dar mi-a povestit cineva că producătoarea din cască, deci producătoarea așa, nu-și dorea ca ăla care a fost luat la casting să prezinte știrile și așa, știi, avea pe altcineva. Și în timp ce ăla citea de pe prompter, asta în cască îi făcea suși pula. Și ăla se concentra să Scotea în citea. cască. Nu puteai, pentru că era, știi, aia trebuia să spună când Și intrăm eu în nu pot să vorbesc publicitate. după cască, bă. Bă, e greu. Eu am încercat la șef. greu. Că rolul meu asta era, acolo. Dar și-o dat seama Mona. Nu, uite, și ea Mona, nu pot să fac asta. Nu, e groaznic, că e alt băiat. Că zici în cască ce să zici, cum să zici și e dubios că tu, practic, tu trebuie să vorbești în canon. Da. Cumva, că ea zice și tu repezi după ea și trebuie să ții toată Băi, ceva! Deci oamenii care fac asta mi se par Dumnezeu. Nu ca Dani, că el n-are nevoie de nimic, am auzit. El n-are nevoie de prompter, n-are totul. E... Da, bă, s-a antrenat omul 16 ani de zile. Sunt unii profesori. Zi, la Da, da, da. ca să nu uit. Dar să terminăm cu Vorbește Lumea, a fost virală aia și a fost absolut fantastică, cu ei trei care dansau. Asta, și pe bă, burtier bă, aici scria, a început războiul în Ucraina. O aveam undeva salvată. Cine mă, nu care ei trei? Deci, Băi, Șurubel. ei n-au Și știut. Doiu și cu Fii atent, Adela. când a început Intrau în războiul. emisiune, știi? Și Sau știi nu, că au cu Lili, dansul nu ăla. mai știu cine. Nu, Era era cu Lili. Adela Popescu era. Da. Adela Popescu și ei ziua- dansau, totul era dansat și pe burtieră sus așa, breaking news, a început războiul în Ucraina și erau... Pe ei nu anunța nimeni, mă, că au pus Nu anunța, burtiera mă, cu a nimeni. început războiul și ei începeau emisiunea sau reveneau dintr-o Da. publicitate și dansau. Mamă, și ei asta e știau că da. extraordinar. Te bă de aici. Cu i-am deci nu trimis-o, mă. Asta e extraordinar, ești nebun. E foarte- Ia, arată-mi. Nu Că știu, sunt mă foarte încerc să o curios. caut, dar nu mai știu, că parcă i-am trimis-o lui Viu mai de mult. Nu mai știu că i-am trimis-o. Era fascinant. Foarte bună aia. Da, e foarte bună. Excelentă. Te-ai rănit la... M-am uitat și eu, mișto. Mhm. Mișto. Te-ai rănit? Bă, o singură, adică de mai multe ori odată m-am tăiat în palme un pic și mai nașpa la aia cu capul în jos, nu știu, mie nu mi-o dă bine, mi se spar toate vasele de sânge de pe aici, că am luat pumni în ochi.
Serios? Da. Și Nevastă. toți au probleme, adică toți sunt amețiți sau ceva. Dar După cât de asta e doar stați 3 minute, alternați? atât ai voie. Dar în rest mișto. Frumos. Bine, după aia nu văd 2 zile. Da, mă uit un Da. pic așa. Dar tu ai fost în prima variantă a acestui Da, format. am fost, da. Deci, Da. la Am plan fost. înclinat, ce fac La ei plan acum la înclinat. Săriți de pe fix, când s-a făcut? Au cu câți ani? Mulți. Acum Unde, bă? 8-9 ani. La antenă Da, s-a făcut la prima oară, antenă. da. Exact același format, Nu era plan chiar înclinat. așa, că Da, acum da, iau da. mult mai multe variante, adică sunt mai multe Ăsta jocuri e la luat voi. din altă țară, Da, au da. făcut, l-am văzut și eu pe ăla și sunt multe chestii adăugate, e cumva Da. diferit. Acolo m-am accidentat. Acolo la emisiunea asta era să rup coloana. Am avut mare noroc. Erau niște trambuline, trebuia să sar pe trambuline, nu știu dracu să faci. Și marginile nu erau securizate cu burete. nu Da, știu ce. erau din alea, Și de- am căzut coloana pop, pe margine așa. de mine. Și m-am ridicat și am continuat. Bă, da, Și iată-mă acum. Hai, vă pup. poți să te duci la Power Couple, mă, tu. Pot? Te duci? Se duce, Poate. bă, se Nu duce. știu. Păi de ce Habar crezi că n-am, și-a lăsat chiar nu știu, serios. freza Nu asta știu de dacă Wolfgang putem- Amadeus Mozart? Nu știu dacă să vedem. Dacă Să poți vedem dacă Golf poate să lipsească și Dani și adică să plece 2 oameni. Știu că Hai, nu-s bă. neapărat de încredere acolo. Știu că nu sunt Nu simte vioara nimeni în nici de tăi, mult. da. Golf. Bă, Nu. tu și cât e de greu, că de asta sunt foarte mulți oameni. Nu Serios, simte 4 ore nimeni, de bă, dacă live. pleci. Nu simte, bă, nimeni dacă Nu, mă, pleci. păi, crede-mă. dar Nu eu sunt atât de mulți. Man, sunt un loc de parcare, eu ocup acolo un loc de... Din 300.000 s-au A, făcut să zici 100.000. că vine pe altcineva? Nu. Nu, glumesc. Nu, n-ai treabă. Nu știu, o să mă gândesc. Dacă ne vine o ofertă, mă Vedeți, gândesc. bă, că vă certați, mă. Nu, bă, Nu știu. Uite, de exemplu, aici mă văd mai mergând decât la Asia Express / America Express cu Alexandra. de ce? Că aveți De ce? cazare și au cazare, stau, se relaxează, e Da, șezlong. acolo când mă imaginez Păi cu Alexandra acolo... hazul, bă. Știu, bă, dar acolo mie când mă văd acolo mă imaginez foarte stresat să-i fie ei bine. Poți să mă ajut să trec de treaba asta? Dă-mi un E și mai dă o dată în el. argument. Eu eram stresat să nu mor și ea era stresată să-mi fie mie bine. să A, nu deci mor. eu sunt șoare cu varianta de față. Și Uite. a trecut peste? Da, bă, ea nu a avut ce treabă, ești nebun. La ce? La Asia. Da. N-ai treabă că uiți Uiți. și îți accesezi niște instincte pe care nu crezi. de Oricum, când ai. limita a fost setată la faza aia cu zi, cu ăsta, mă. Cu Eduard Eduard Sanda? Sanda. Da, cât Ah. timp nu face, cât timp nu o dai în Sanda, e... Adică, ce n-ai făcut, ce nu să... știu. Cum? Bă, aia, sincer... Nu Aia știu, cu am văzut... taurul? Nu cu taurul. Nu, Și aia cu aia cu înălțimea, cu taurul, turnul. Înălțimea. nu, Cleo, înălțimea. vino tu că e prea periculos. Mie mi-e frică de înălțime. Hai că da, mie mi-e prea Aoleu, frică. da, poate, da, apar Bă, băiatule, bă. Da, adevărul că a zis și probabil am fi gândit mulți. Și când încerca sărăcuța să se bage și ea în ven când se trăgea și el era... O băga pe ea în față. Era deja acolo, cum ar veni, dar n-a sărit peste ea, știi, că la pe o grenadă, știi, în filme, când sar pe grenadă și... Dar stătea. în ăla, nu, băi, voi în care ați fost, bă, că eu nu mai știu. În ăsta ai fost cu Eu a el? fost ăla în care a câștigat. Ca idee. Acum, nu ăsta de-a trecut ălălantul. Acum 2 sezoane. Acum 2 sezoane, da. Deci, orice s-ar Mihai întâmpla... Petre? Cu Nu, conectarea? ăla a fost înainte. După. Cu Andrelele. cu Ăla, mă, Scărlătescu, cu... Ăla de a ok. fost ultimul sezon bun, gen... După sezonul cu noi, cu Cuza? Nu. Nu, am Ați mai fost- zis. cât e După voi cu Cuza a fost ăla cu Mihai Petre. Pe care îl știi Da. tu. Și-o câștigat cine? Mihai Petre. Și ăla cu Cuza? Ăla a Cuza fost cu cu Mihai Mihai Petre. Ok. Dar e foarte greu să deci, accepti. Nu, e același sezon, Cuza cu Mihai Petre. Da. Ok. După care? După care am fost noi. Câștigăm noi. Așa, și după care e ăsta. Bă, Doar 3 nu. sezoane? După care ăsta, da. 3 sezoane de când? De când contorizezi tu? De când contorizez eu? Dacă eu înainte nu mă uitam. Da, După noi, cum ar veni. După voi, da. Ok. Da, da. că 3 sezoane după, nu, DS după Speak și IS înainte de Speak. După Bontea. Na. Așa. Deci fiecare de aici face parte dintr-un proiect televizat și Ce? facem un sumar. Ok. Tu ești la Pe umor. lângă comedie, dumneavoastră aveți în comun și televiziunea. În televiziune. Într-adevăr. Așa. Unul mai mare, altul mai mic în televiziune. Adică el este un domn jurat, Da. tu un prezentator și Mult tu spus, un... dar apreciez. Șmecher. Sau ceva. Așa. Da. Vă place televiziunea mai mult decât scena de stand-up? Nu. Nu se compară. Răspuns Știu final, că nu se compară, dar poate, nu știu, ți Nu descoperi o altă... Când o să am și 9 ani de televiziune pot să fac, dar acum nu am nici pe departe.
Dar eu să mereu mă simți- vedeam făcând asta. Să simte expunerea, să simte treaba, apariția la TV în sălile de stand-up? Da. Da. Să simte? Depinde ce format Prins. faci. Adică, da, știi ce format prins. Cum a fost ăsta cu America Express, ăsta a bubuit, adică a fost și s-a cunoscut. Înainte de ăsta, la mine, a funcționat ca patos, culmea. Știi? Adică Aoleu, tu ai fost la capăt. lumea venea să-l vadă pe ăla de la televizor atâta timp cât nu știau exact ce înseamnă stand-up-ul, știi? Și vreau să-l vadă pe ăla pe afiș. Ah, ok. Și ăsta e stand-up-ul și s-a popularizat așa și după aia a venit Teo Vio Costel și așa și Micuțu și nu știu ce. Și a început să... Deci a funcționat, TV-ul chiar a funcționat. Și funcționează, cred că nu mai e ca acum mulți ani în care avea o apariție scurtă, de exemplu, și bubuia, acum ai nevoie să stai, cred, o stai perioadă mult, mai lungă Da, de să timp. intre în Fiind conștiința colectivă. concurența Da. destul de mare cu A, online. te mai nu? confundă. Cea mai dubioasă chestie pe care am auzit-o, fumam o țigară cu Teo de la 99, aveam la Palat Copilul, sau nu știu unde Dumnezeu eram, și a trecut unul pe acolo și eu am intrat înăuntru și a zis lui Teo, cântă în seara asta și domnul Capatos? Adică le-a încurcat. A fost foarte aproape. făcut-o, știi? Când în Mamă. seara asta, Da. domnul Capatos? Nu. Da. Da, Capatos mai e? Cum, da. viu? E. Da. Nu, mă, nu, emisiunea. Da. este- este- E pe Antena Stars. Stars. El a avut o glumă foarte bună, Ah. că zicea, bă, pe noi nu ne mai dă afară nimeni, dar nu cred că e atât de safe Antena Stars încât nu se uită șefii. Știi? Da, cred Că dacă, da. că dacă s-ar uita și vrea, ce mai caută ăștia aici, știi? Nu se uită nimeni acolo, așa că ei se uită pe statul de plată. Aia, cred că e catering ceva aici. Și cleaning Antena asta. Cleaning, stai la da, toți, cred că stai e de la toți. cleaning, Prime da, de Crăciun da. la toți luați mâncare. Băi, Da, ai văzut cu o trecut valul ăsta, bă, cu cârcotele astea? Care cred că te? Gen cum era Capatos, Wowbiz și mai era Măruț. Ai văzut că era la un moment dat, toată lumea se uita la astea. da. Așa. Acum, Mulți ani. Era scandal. da, păi, Da, am- știi? Eu nu sunt de acord. Zi. Ce? Ia. Capatos a avut dreptate la un moment dat. Fix când ăștia din publicitate au zis gata, nu mai dăm bani să vadă mizerie pe televizor, știi? Da. Că mizeria pe televizor avea mega mare audiență. Da. Huge. Acum s-a mutat pe Huge. internet. Asta a zis el. Nu mai dați aici unde Da. e controlată treaba, adică cineva are un buton și dacă se întâmplă ceva, bagă publicitate, doi la mână, maneliștii sau cine se ceartă aici nu-și iau bani. Ei o să se mute pe net și pe TikTok. prostia voastră o să facă zeci de mii de euro. Și așa s-a întâmplat. Da. Fără sponsori. Că după aia sponsorii au rămas așa. Deci stai că bine, atunci intra Nicu Covaci și vorbea de cum am fugit în Germania. Pula, nu se uita nimeni, înțelegi? Da, Și pe aia zicea, Pervol. Nu vedea nimeni Pervolul, înțelegi? Și ăla pe net avea, știi, milioane de urmăritori și la un clip sau mai știu eu ce și apărea pe YouTube sau așa Bă, da, ce dracu am cu asta? Alt sponsor, știi că erau de-astea. Da, că N-a dacă trecut plătești, timpul. Nu cred că a trecut timpul conflictului sau a bârfei sau a certului. Pur și Niciodată nu o să simplu treacă, s-a mă. mutat. Că nu trece. Că de ce te interesează? Da, Să da, vezi nu. Conflictul sub orice formă al lui aduce vizualizări. Nu trebuie să fie un conflict în Bă, care doi lasă-mă oameni se cu bat. Doamne elitiștii ferește. din țara asta, lasă-mă cu conștientizarea curului toată lumea, că mizerie la televizor, mizerie pe net, nu știu ce. Bă, așa e peste tot. Dacă vă uitați în trending-ul din Franța sau asta din te atrage pe tine ca om. Italia sau mai știu eu ce, au cocalarii lor, au manelele lor, au scandalurile lor. Noi avem impresia că dacă se îmbapă la autostrăzi, nu se ceartă. Da, nu, Știi? nu. Aia, cum se ceartă, domnule, aici? Dar uite, că, uite, au spitale. nicio Bă, treabă. se Mamă, ceartă. asta chiar m-aș uita să văd cum se ceartă cocalari în fața. Coaie, sunt de astea emisiuni alea de pe Canal D unde îi pui într-o casă și să se pută. Casa Dragostei. Casa Dragoste ceva. Sunt și prin Franța, și prin Italia, și prin Germania. Sunt. Bă, dar vezi? cum, Tot români. bă, dar ei cum definesc termenul ăsta de cocalar? Canca. Nu. Cocktail Nu boy. există. Nu cocktail boy, mă. Dar este De fapt, da, corect. Nu. Nu, Dar mă, nu știi e- că la manele așa era cocktail music, nu? Cum era, mă? Ia stai. La cine, Că Frank? era, Cine? au un termen în engleză. Cocalar. În engleză. În engleză. Cochler. Low class, lower class, suburban punk. Ceva Noi, de mă, genul white trash. Nici da, nu poate aveau să-l un pronunțe cocalarilor. îți Tu dai seama. cumva Da. cauți redneck? Te duci în... Nu redneck. Nu redneck. Avea un de ăsta, bă, ești nebun, era un cuvânt. Morți. Morți Cochler. Era un cuvânt. Dar bine, nu că na, cocalare e o... Da. Na, nu e o definiție, să zic. Conflictele încă atrag.
și ele conflictele ne încă atrag pe și toți. ți-am spus, când erau pe televizor, erau cât de cât controlabile. Tu puteai să închizi televizorul fitul, știi? Sau să iei telecomanda. Păi și sau acum dracu iei să mai ia. telefonul. Păi acum iei telefonul, dar îl mai are și la școală, îl mai are și din când în când și acolo apar tot felul de scandal. TikTok-ul e plin, YouTube-ul e plin, adică îl bombardează. Înțelegi? N-ai ce să faci. Scandalul vinde și o să Da. vândă Și uite cel mai întotdeauna. bun dracu. exemplu, că domnul Shelley s-a prins de treaba asta. Mi se pare că Bass House-ul ăsta, ultimul, toată lumea ne uitam. De ce? Că se certau acolo și vrei A, să eu nu vezi m-am uitat să văd. scandalul. Da, V-ați certat? Eu nu. nu s-a băgat. Eu nu. Erau Dar, băi, stai, certuri. ți somn? Dormi un pic cu ei, că nu te mă deranjează gândeam, nimeni. Da, nu plângeam. Ce mi-am să aminteam mănânc de ceva. seară? Zi, mă, sau v-ați certat acolo? Bă, nu, adică da, s-au certat. Oamenii, eu am câștigat foarte mult la Bass House pe partea că, nu știu dacă știu, au fost TikTok-uri cu mine cu aia. Da, foarte multe. Fica Drăcea. Bă, da, fica Drăcea. Eu am fost foarte relaxat. Așa. Și eu făceam catering, că am stat la șprițuri, n-am avut treaba și eu nu m-am băgat în nimic. Se certau, eu făceam mișto pe acolo, n-aveam nicio treabă. Tu ai fost best case scenario. Bă, dar zi tu sincer, și cel mai mare de acolo și cel mai gras să mă cer cu ea de Da, 18 nu, ani sau... da. Bă, nu Dar e stai, ok tu ce ai câți ani zis. ai? 28. A, nu ești mic, bă, frate. Deloc, sunt cam Mai gata. du-te, mă! Ha, eu credeam că ai un 23, ceva. Pleacă, du-te, drecă, Cum mă purtam eu cu tine. A, ești mare, bă. Da. Ce ai căutat cu copiii acolo? Dacă l-ai încurcat. Păi da, Și acum stai, Stai tot că e prima oară restul când își pune podcastului. problema asta, stai așa. Păi da, adică... A, păi eu, bă, Dar mă, nu eu și contează, făceam mă. acolo, ești nebun. Se Eu- fumează aici? Doar că... Nu, dar eu Dar ce el făceam? era o balanță foarte bună. Păi asta zic, dar eu ce Păi eu făceam lucrez cu cu ei? Shelly, mă duc la proiecte, la chestii Da, mă, și am n-am văzut, știut știu, ce o să se știu. întâmple. A, te-ai dus Dar așa? tare, eu oricum, sincer, Foarte uitându-mă bine în urmă, te-ai dus, m-am mă. bucurat. Adică a fost tare. Da, da, da. Și acolo, deși erau mai tineri, aici vreau să ajung, că s-au iscat conflicte și conflictele creează vizualizări și Da, asta da, nu e înseamnă că e normal să rău. fie așa. Atâta timp cât e un conflict controlat Câți și erați de în bun total? simț. Concurenți. 10. Păi, adu tu 10, bagă 10 oameni într-o cameră, e normal N-ai să cum, înceapă. Da, este. Că na. Și Este. Și mai dă-le și niște hălic. Hai că nu ne-a Insula dat. Iberică. Greu cu băutura pe acolo, dar Greu, la a? următorul știu. știi unde să palmezi o situație. La următorul. Tampon cu vodcă. Wow! Ce are, mă, drăcea? Deci noi că tot vorbim, dar să știți că pe 1 și pe 2 aprilie băieții ăștia fac un stand-up Show-ul ăsta la extraordinar. Palatul Fool's Night Out pe 1 aprilie, Da. bor de acord, Și dar bilete- eu, Gheorghe Paul Sabo, pe 2 aprilie, bor de acord, Curca. Polchea. Bor de-a curca. bor de acord, că Drăcea, Teodora Nedelcu și Teo Și Ioriță. cât e biletul? Cu tampon în Dar cur a cine venit mai reclama știe? asta. Cât e Cine biletul, mai, bă? cât e, mă, biletul? Între 80 și 200 și un pic. În Bă, funcție dar tu de unde categoria știi? asta. Eu, tipă, Știe ce tot e ăsta, ăsta? mă. Tu Ăsta știi știe tot, tot, mă. Se ești trezește nebun. foarte dimineața, Da. Dude. Știe, bă, Băi, tu știi că după un timp, Ah. pe cuvânt, ți se lasă după ce te coaile. obișnuiești să te trezești dimineața, știi că îți merge mai bine creierul, jur. Dar de ce e ochia de nebun așa? De exemplu, azi dimineață la 6:30 eram pe drum, plecam, eram super activ. Hai, unde mergem? Hai. Băi, și începeam să mă gândesc Dar la la ce te chestii. Păi te culci. Te culci, nu trece 10 și ceva. Ah, Nu ok. trece. După aia, dacă ai ajuns 11, stai 3 la 7, a doua zi, ciucuru. N-aș putea, bă. Prefer să mor sărac. Nu, dar eu, nu, să eu, mă cul la 12 eu noapte. n-aș putea să... Eu oricum mă trezesc la 6:30, 7, în fie, fără ceas, fără nimic. Păi, Dar să știu că mă trezesc și mă duc la Trebuie să faci televizor. ceva, da. Tu stai de la 8? da, de la 8 la 12, 4 ore. Ești prost la cap. E mult. E de asta ți-am zis, În de fie- asta bă, sunt și mulți. Asta le-am și zis. Bă, o lună, 2, cred că le duc. Dar să faci pe un an măcar, niciodată. Ești, n-am cum. Și același lucru. Da. Ok, că acolo faci altceva, că sunt alte știri, altă șpârlă. Da. E o atmosferă plăcută între tineri. Și bucă la ei. Așa? E ok, dar nu, n-aș putea să fac asta în fiecare zi. Deci biletele între Gata, 800 și 200 80 și 200 și 80. 80 și 200 și ceva. Și se cumpără de pe? De de pe pe Ia Ia Bilet. Bilet. De pe Ia Bilet. Așa? Sala Palatul 1 aprilie, 1 și 2 aprilie. Mai faci din Nu astea, știu mai faci, care e următorul special de ăsta? Băi, Mare. eu îmi filmez al doilea special anul ăsta la final Văi? și e closure la celălalt și am închis capitolul, cum ar veni. Dar, uite, Vezi? Mersi de întrebare. pe 1 aprilie apare și specialul pe Netflix. Netflix, da. Este primul special pe Netflix din Da. România. Nice. Și Bravo. să rămână. Eu sper din suflet că
să se creeze o piață. Adică Eu cred sper că din se va suflet. Bă, e un pas mare pentru comedie. Contează Băi, și eu cum cred. capitalizați asta, mă, că dacă nu ieși stand-up pe mandat, măcar să ieși pe zero și să o transformi într-un tool de marketing, la un dat nu merită. Păi eu zic că dacă ne unim toți din... Dar de ce să nu merite? Gândește că oamenii ți-l cumpără. Ai producția lor, ți-l și cumpără. ei ți-l produc. Da, Da. ceea ce este aur. Da, este ok. aur. E aur. Eu când am văzut producția de la Netflix, de exemplu, înainte îl luam pe Cortea, punea el, Păi asta lumini, nu ți l-a filmat Cortea specialul ăsta? Nu, este filmat cu tot ce vrei. Păi n-are, mă, cum se ducă. Dar nu Cortea, nu ți-a filmat Cortea un pic. Uite, când filma... Deci e produs de ei, mă, din Da, mă, Netflix. nu te lasă să faci nimic, tot ai N-o să fie drepturi. nebuni, Oamenii din sală da, semnează, puneți-l toți pe ca să slană să apară, filmeze tot și ce dați-ne... trebuie. Păi stai, mă, dar eu n-am Sunt făcut-o români, eu. oameni- Bă, dar eu Da, n-am bă, făcut aia mea. Da, mă, Ok, dar da. pe de altă parte, uite și ce ai aici, adică... Eu credeam că tu Îndeplinești. faci materialul și îl vinzi lor. Nu ți-l produc ei. Păi cu acordul lor, totul trece prin ei. Da, mă, da. Totul, dar nu e la fel, adică camerele, totul e mega profesional, trebuie să le dai Ei sala îți dau unde acordul filmezi. și pe Tu îți camere. dai acordul ei îți dau Mă, acordul pe normal. absolut tot. Inclusiv muzica de la intrare, trebuie să fie muzică din România, da, știu. ca să iei drepturi, să vorbești înainte, deci tot, e altfel de producție. Altfel. Și speranța mea e în felul următor, ca la un moment dat să se comande în avans specialuri, adică să-i spui, bă, Drăcea, îți Ia, dăm o, banii te de pe semnezi pe acum 2 și ani. tu ești Da. obligat, cum ar veni, să ne vinzi 2-3 specialuri în 2-3 următorii 2 ani de zile, da. știi? Asta Eu înseamnă cred că acolo să se va facă ajunge, pachet, da, da. să vadă cum Da, capitalizează Depinde ei. cum se uită merge, lumea. cum merg primele / primul. Asta contează foarte mult. Da. Eu zic că o să meargă. Păi, Deși stai, depinde câte intrări ai avut în cinema, câte show-uri, că știi cum e, dacă te vedi foarte mult prin țară bă, și... dar oricum și dacă ești acasă, una e că asta Eu o să poți mă să uit. te mai uiți odată. Eu n-am mai pentru ajuns că nu Da, mai da, cu da, da, da. traficul, mă... Doamne. Da, nu, eu chiar asta sper și nu e vorba de mine, că asta vorbim și cu Călai la sală. Nu e vorba de mine, mă, nu e, știi, Bordea. E vorba de absolut toți. Și ăștia care vin din urmă, ăștia tineri care Da, vin tu din urmă deschizi și așa. o Păi e o piață, pur și simplu. O să ajungi, lasă special, faci o emisiune mâine, da? O vinzi la Netflix sau ți-o cumpără, îți cumpără un proiect, Fierți pe să se Netflix. facă, nu se mai face special, e de aia cu mai mulți comedianți care urcă Da, pe scenă. da. și așa. Cum e? E tăcă. Uite, Sala Palatului era tare să o fi filmat toți, Da. Sala Palatului. toți băieții Exact. și îl făceai pachet. Bună ziua, domnul Netflix. Da. Ia uitați. Exact, Cred că exact. își punea toate mâinile în cap când văd ce tehnologie e la sala Palatului și cum e sala aia. Zic, nu, aici nu filmați niciodată De ce, nimic. mă, nu, că poți. Poți, Dar mi se pare că La Sala oamenii, Palatului? eu cred că oamenii care, eu așa știu de la festivaluri, nu știu la Sala Palatului cum e, oamenii când cumpără bilet la un festival sau la un concert, tu prin biletul ăla tu îți dai acordul că fața ta poate fi filmată, folosită în diferite materiale pentru de promovare. Ok. Diferit. Eu așa știu. Că eu i-am întrebat pe ăștia de la Antol, zic, bă, păi apar toți oamenii ăia, eu cum aveți voi? Păi nu, că atunci când cumperi tu, când bifezi termeni și condiții, tu scrii acolo. Okay, Că altfel n-ai avea, ei n-ar mai face nici, îți dai seama, semnezi, ok, nu filmează 80.000 de fețe, Da. dar 2-3.000 tot vezi Da. prin toate materialele, să te duci la Da. fiecare, salut, nici nu știi dânsul ei. Cum semnează și mie, completează Da, și mie da, La ce un anume pe- special iei primele 3 rânduri. Să zici, da, Să zici, dacă Da, mai mă, filmezi da, la publicul oricum, așa, la orice filmare scrie, adică se anunță acest spectacol este filmat, prin cumpărarea acestui bilet vă dați acordul că se permite, da? Serios, că da, n-ai- exact, că altfel n-ai cum să o așa. Da, îți jur că eu la filmarea specialului ăsta am avut mai mari emoții decât am avut la BT Arena sau la Sala Palatului. Păi Înainte de era filmare. miza mai Știi, mare. miza era Ești nebun, foarte mă. mare. E primul. E primul, da. Nu puteai să o dai gherlă, știi? Că era aia... Da, dar n-ai cum Voiai să să fii primul. N-ai voiai cum să o dai demonstrezi. gherle, că la tine instinctul și treaba asta e deja formată. Știu, mă, dar piticul ăla de pe creier, știi, care spunea, Bă, ești prost, dacă dacă- tu ai dacă grijă, l-a bă, ai văzut, o oră și ceva, nu te Da, încurca, da. nu da stop, nu știu Da, ce. dar la un moment dat îți intră subconștientul. Și merge mecanismul și merge automat. mecanismul Da, automat, da, că ai da, făcut da. de prea multe ori. Dă o idee de cum să numească episodul ăsta, titlul. Fiecare vreau să vedem. Titlu, Ai 6 ori la dispoziție. ok. Hai să vedem cât ești bun pe copii. Mai bun pe paste. Da, deci de ce dracu am vorbit noi mai mult? Că trebuie să... Nici titlu... nu contează. Ba da, mă, Pentru titlul că trebuie să data aibă trecută legătură. el a dat titlul. Gata. Ce? Trebuie să rupă, da? Da. Da. Adevărul despre Bordea. Nu, că s-au spus odată. Nu, trebuie să Așa fie l-aveai ceva... și pe primul? Nu. Viața confruntarea a fost. după Sala Palatului.
Deci viața după sala Palatului. Zici, Nu. Prezervative XS. prezervative XS, ok. Că trebuie să fie și... Vreau Da. titlul de la combinat, m-am bătut cu bordea, m-am supărat, semnul întrebării, să puneți. Nu-mi dau seama, patru băieți și o masă, mă gândesc eu. 4 băieți și o masă. Adevăruri de nespus. Omul știe. Adevărul de nespus. Adevăruri de nespus. Adevărul de Am nespus. căutat. Numai și clicuri nu o să marketing, aducă ăsta. Sau nu, bunule. așa. Portea așa. mănâncă năuț și marketing. Da. Nu, Ăsta-i Dumnezeu! Ăsta-i Dumnezeu! Bordea mănâncă năuț și marketing. Năut și marketing. E pui Dumnezeu ăsta. subtitlu, Micuțu, Bendeac n-au participat. Dar să-i punem thumbnail, să pară că am fost 50 la masa asta. Ne-a jucat cu televizor, ne iertați. Am dat și noi un pic din ele. Bă, foarte mulțumim că ați Mulțumim stat și noi că alături de ne-ai noi. primit, Dacă v-ați mulțumim. plictisit, deși nu cred că s-au plictisit Da. oamenii, dați și voi un Un like și un Subscribe, subscribe. Cu da. share-ul mi-e greu să... membri Un de repost pe... pe story. Ăsta- Bucălaie vă dă repost la toți dacă îi dați tag. Da? Nu? Inimioare. În schimb dau inimioare. Bravo. mai dai Aveți grijă, inimioare. bă, cu repost. Nu mai dai inimioare. Riciu, Inimioarele vezi că e pentru burlași nebunule, nu mai dai Scade inimioare. Riciu la repost de te nenorocește Instagramul ăsta. De unde Ferește, știi? nu- Cum? Dar e foarte cunoscută tot, cu orice repost pe care îl dai, scade Riciu. Bă, vreau să vă întreb ceva. Pentru că Instagramul zice, păi am muncit spic și tu doar dai repost? Bă, vreau să vă Păi întreb nu ceva. place. Am pus o poză pe Instagram și mi-a dat-o jos Instagram și mi-a trimis și mesaj cu bă, ești Că dacă ți-ai nenorocit. pus cu el... Nu era ce e în regulă la poza asta. Eram eu cu un Kalashnikov, dezbrăcat de la jumate, cu steagul Israelului în spate. Așa era! Păi The fără... fuck, ce e? Man, fără tricou, Țară poza, da! Deci, Ia mă arată! Din ce parte era? Din stânga sau din dreapta poza? Zi-mă, chiar ai... Dar ce a fost în Eu am capul crezut tău? că faci niște tu mi chiar s-a ai poza părut, asta Caterinca, că am pus cu ceva... Kalashnikov și cu steagul Israelului. Și Nu, cu oamenii steagul, acolo steagul. mor, ești nebun? Și era descrierea El Simpelo de la cartel de Calic. Mi s-a părut mie amuzant. Yeah. Ce e în regulă la poza asta? Ce e? Nu era steagul, e steagul României, nu Israelului. Bă, pare poza de aia de săgeată, de interlop, de ceva. Ai față de om rău. Știi ce era? Explicația cuiva care lucrează în marketing? A? Sfârcurile, trebuia să le acopăr. Știți, S-ar putea... La fete. Păi, că Dorian e numai în țâțele goale. știți E la știrile fete treaba alea? cu sfârcurile. Nu e și știrile alea când cineva a intrat din America, a intrat undeva și a omorât foarte mulți oameni, mass shooting, și după aia când îi verifică profilul, avea aici acum. Da. Dar ne-a arătat că asta o să facă. Ne-a De ce nu arătat. s-a uitat Da, mă, nimeni că- pe Bă, Facebook-ul Având lui? în vedere la tot ce am pățit până acum, intram, nu mai puneam poza Păi nu, înainte. dar stai, tu erai Aveți cel mai... grijă cu mine. Bine că n-ai pus Dar tu descrierea, erai aștept, cel mai pasibil de așa ceva, ești nebun? Aia zic. Ești cu nebun? descrierea, aștept următorul Și tău arăt- concert. Dar nu, Și aia să bă! fie, aia să fie pe acolo. E gravă și arăta sfârcurile, nebunul. Bă, nu, cel mai amuzant ar fi fost story de la cu arma în mână și pe final. Ne-am luat bilet, vin în primul rând. Show incendiar, bă, băiatul. Mi-a zis terapeutul că sunt bine, nu știu. Nu știu de unde am luat arma, dar chiar de unde aveai calașul? Cu arma asta mă simt zeu. Ce? Mai are, Băi, de unde ai luat mai arma? are câini la bloc și n-a să-i mai De unde am luat arma și tu? De Deci tu ai cel mai tare interogatoriu după aia. Dar auzi, de unde ai Arma luat de- arma? A trimis-o Sincer, cineva da, după sincer. podcastul cu tine, i-a trimis... Nu, am fost la poligon. La poligon și am tras cu toate alea și... Și era cald de acolo, nu aveam tricou pe mine. Nu mai mi-am dat tricou jos pentru că mi-a băgat cineva în cap că eu cu tricoul ăla trebuia să mă duc și la aeroport. Și a zis că miroase aproape de pușcă, Da. căcatul. Na, uite. Da, chiar așa e. Miroase aproape de pușcă? Când te mergi la simte câinele. când tragi, Ok. când tragi, nu cât te simți câinile, mă, nu. Când tragi, Ăsta e teroristul. îți sari praf de pușcă. Pe tine, pe fat, pe tricou, pe nu știu ce. Tu când treci, ai văzut că la un moment dat te mai opresc aia A, și și vine cu timp. Face, dar la ce Nu, mă, și-ți dă cu de la pe tine. Și după aia când îl bagă la aparatul ăla, dacă e Praf de explozibil, Exact. pe noi crezut ne-au să prins vadă când am dacă te-ai trecut din spălat Vietnam în Cambodgia, o oprit-o pe ea, că noi am fost la poligon, am tras la tunelurile alea din al doilea război mondial, nu știi? Și eu îi zic lui Șoare, ia și ăsta, să avem amintiri. Și el a băgat în ghiozdan, dar l-a uitat. Și a trecut și l-a oprit. De unde? Da, n-ai Și voie. aia făcea cuci
Și ori făcea, Gucci? Nu-i Gucci. Nu, Cuci. Și ea nu înțelegea, că așa se chemau tunelul, Cuci Tunnels. Și ea, Gucci, ce Gucci? Și când i-a arătat aia, ok, dai drumul. Ne l-a luat, îți dai seama. Da. Și asta e adevărat. Eu n-am nimerit deloc cu calașul. Doar în copaci am tras. Bă, și trebuie să tragi exact ca la canter. Când tragi cu calașul, trebuie să tragi de... mai jos, da, bă, băiatule. face ținta. Da, și tu trebuie să tragi de el când un pic. Superb. Ce tare. Gata, vă pupăm pe 1 și 2 aprilie la Sala Palatului. Da. O parte din acești băieți vor fi acolo. Da. Plus alții. Plus alții și Teodora. Hai, Nu știam bombă! cum să-i zic. Cine-i Teodor? Ai o bombă tatuată? Nu mă, aici e din Warzone, lampa ăsta. Bine, hai, Hai, vă gata, pupăm. bine, Mulțumim, pa! pa!